Și una dintre întrebări a fost, ați văzut fenomene neobișnuite, tip OZN în spațiul cosmic? Nu. Când au ajuns la Buzz Aldrin, le-a făcut semn, plecați mai departe, eu nu spun nimic. Deci pur și simplu le-a făcut semn că n-a vrut să răspundă la acea întrebare. Știi, de fapt, eu am văzut în spațiul cosmic, uite, au fost două pălării așa, tip OZN tipic, care au zburat paralel cu stația orbitală și la un moment dat s-au îndepărtat la un unghi de 90 de grade și au dispărut pur și simplu. Cam câte vieți de om credeți că mai este nevoie ca să călătorim mai repede decât lumina? Viața poate să dispară la un moment dat. De ce vă gândiți că Elon Musk, de exemplu, se gândește să construiască civilizații extraterestre? Civilizații pe alte planete, se gândește la planeta Marte. Suntem oare noi oameni în pericol datorită tehnologiei pe care am creat-o? Poate aceasta va stăpâni Pământul, va dezvolta societăți întregi. Gândiți-vă că dacă vine un asteroid în timpul zilei, nu-l observă nimeni. Efectiv, cu toate aparatele pe care le avem, nu-l putem detecta. Dar dacă vine direct dinspre Soare, noi nu o să-l vedem niciodată. Nu, niciodată, bineînțeles. De aici rezultă și fragilitatea Pământului, pentru că la un moment dat s-ar putea să nu mai fie sustenabil pentru viața pe care o cunoaștem și așa cum o vedem acum. Multe zone s-ar putea să devină nelocuibile. Ne-am descoperit deja că pe mulți sateliți naturale altor planete, Saturn, Jupiter și mai departe, și pe alte planete, există apă. Și există multă apă. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la IGDLCC, informații gratis despre lucruri care costă, cu unul dintre cei mai importanți invitați pe care i-am avut vreodată și cred eu cel mai decorat român în viață, dacă nu greșesc, singurul nostru astronaut, singurul român care a fost câteva decorații, adevărat, cele mai înalte de pe unde am fost, dar... A trebuit să luați de la toată lumea decorații. Nu, chiar de la toată lumea. Ați luat și de la ruși, de mai multe ori. Ultima decorație o am de anul trecut din Brazilia. Guvernatorul São Paulo mi-a oferit o decorație, având o întâlnire oficială acolo cu mai mulți astronauți. Da. Desigur, mă bucur într-un fel, dar le pun deoparte și îmi văd de activitate mai departe. Haideți că sunteți totuși general cu 3 stele, aveți în spate o carieră fenomenală, sunteți la 73 de ani și mi-a zis domnul Mironov o chestie spectaculoasă despre dumneavoastră, aveți o sănătate de fier. Ar fi bine să am așa. Cel puțin așa bravez. Mi-a zis că ați fost la niște analize recent. Și că v-au evaluat ăștia de sus până jos și nu v-au găsit nimic. Asta după ce am făcut 3 operații, asta altceva. V-ați mai pus ceva sau? Nu, am mai scos. Am mai scos. Deci, oricum, pentru vârsta noastră, totuși, sunteți sprinteni, sunteți vivace și încă o dată, aveți o sănătate de invidiat. Sunteți foarte verde, așa, n-ai spune că aveți 73. Da, mulțumesc. Felicitări. Nici eu nu cred, mă uit în buletin și îl dau deoparte. Da. Ce vreau să vă întreb, știu că dați foarte multe interviuri, că glumeam noi că ați dat 100 probabil numai în ultimul an. Totuși, aș vrea să vă scot un pic din interviul tipic. O să vorbim un pic despre ce ați făcut dumneavoastră, pentru că este într-adevăr unic. Este chiar rar și este o experiență care trebuie spusă și împărtășită ca să dăm inspirație. Dar întrebarea de la care vreau să încep este că o văd și în viețile noastre. Atunci când faci ceva atât de spectaculos la 28 de ani, atât de important, ce nu mai poate fi egalat toată viața. Dar au trecut atunci, vom aniversa 45 anul ăsta de la faimosul noastră zbor în spațiu. Cum e să trăiești 45 de ani după cel mai important lucru din viața ta și să te uiți la tot restul vieții de după? O vedeți ca o pantă, o vedeți ca o creștere. Cum arată Dumitru Prunariu de la 28 versus cel de la 73? Practic am considerat aventura mea spațială, științifică, desigur, de la 28 de ani ca pe un start. Mulți cosmonauți, după ce au zburat în spațiul cosmic, s-au mulțumit pur și simplu cu acea realizare și au trăit o perioadă din ea, dar nu poți să trăiești toată viața dintr-o singură realizare. Am considerat că investiția făcută în mine atunci a fost făcută pentru a demonstra ulterior că am meritat să fiu ales eu. Și pentru aceasta am căutat tot restul activității de până acum să demonstrez că investiția a fost bună și că pot mai mult. Cine a investit? A investit statul român, am fost selecționat, m-am prezentat voluntar, deci s-a făcut o investiție în numele României. Și acum reprezint România în organisme internaționale,
Nu numai România, mă reprezint și pe mine de multe ori pentru că fac parte din niște organisme neguvernamentale importante în lume și de fiecare dată caut să aduc ceva în plus, să demonstrez că se poate mai mult. Nu neapărat că pot eu, dar că pot să-i mobilizez și pe alții să facă mai mult. Sunteți implicat într-o mie de lucruri. Da, să le spunem 1000, multe. Dar chiar sunteți implicat de la Națiunile Unite până la profesor de politică? Am predat geopolitică și spațiu cosmic la un masterat la ASE, dar aceasta puțin mai de mult, când aveam puțin mai mult timp liber. De la una la cealaltă și între ele ați fost pe la Rosa, ați făcut o mulțime de lucruri. Sunteți un om care chiar nu s-a oprit după aventura din spate. Adevărul este că am acumulat multă experiență în multe organisme și acum caut să îmbin interesele unor organisme cu alte organisme și de multe ori am niște rezultate deosebite în aceasta, pentru că rezultă niște propuneri, în primul rând, propuneri la nivel internațional, care dintr-o dată pun în valoare ceea ce am acumulat eu până acum și aduc ceva folositor pentru cauza unui anumit tip de activități. Iar aici am să vă dau un exemplu concret. În momentul de față sunt concentrat și eu și întreaga lume, nu numai pe zborurile circumterestre, ci și pe zborurile spre Lună. Luna este următorul avampost al omenirii în spațiul cosmic. De data aceasta vom merge pe Lună. Spun că vom merge noi, omenirea, nu numai pentru a reveni pe Pământ, ci pentru a rămâne acolo, pentru a construi o infrastructură și pentru a transforma Luna într-o bază de cercetare științifică, de aflarea unor noi elemente mai puțin cunoscute despre univers, despre sistemul nostru planetar și, desigur, o bază pentru lansări ulterioare spre alte destinații în sistemul solar. Păcat că nu prea avem mulți români băgați în chestia asta. La nivelul Organizației Națiunilor Unite s-a constatat că nu există un mecanism care să aducă la un loc toți așa numiții stakeholders, acționari în domeniul lunii, fie că aceștia sunt guvernamentali sau privați. La sfârșitul anului 2023, începutul lui 2024, deja 4 națiuni aveau sonde în jurul lunii care urmau să aselenizeze și cum polul sud al lunii este cel mai important obiectiv de atins, din cauza resurselor, din cauza gheții care se transformă în apă, mai multe considerente care îl transformă într-adevăr într-un punct important pentru viitoarea explorare a lunii. 4 nave cosmice, una americană, una chinezească, una japoneză și una sud-coreană, se aflau cam la aceeași altitudine, 100 de kilometri în jurul lunii. Și, poftim? Plus tentativele indiene. Da, plus tentativele indiene. Și erau să se ciocnească 2 dintre ele. Pentru că nu au existat consultări, nu a existat schimb de informații în prealabil. Da. Pentru că nu există încă un mecanism pus la punct. Și atunci am venit cu ideea că un astfel de mecanism trebuie creat în cadrul Organizației Națiunilor Unite. Este singura organizație care poate să genereze un organism global în care să intre toată lumea și să acționeze. Și am propus o echipă de acțiune pentru consultări în privința activităților lunare. Un sistem de control al traficului în jurul lunii? Un fel de schimb de informații și consultări. Pentru că, vă dați seama, mai ales cele 2 mari puteri care țintesc Luna, inclusiv din punct de vedere al zborurilor pilotate, Statele Unite și China, nu prea au dialog între ele. Sunt mari competitori. Da. Poate chiar adversari într-un anumit... Bine, acum trebuie să recunoaștem, chinezii sunt absolut opaci în toată strategia lor lunară și spațială. Chinezii au devenit destul de transparenți. Desigur, nu o să pună pe net ultima tehnologie pe care o au, dar informează curent asupra programelor spațiale, asupra intențiilor lor. Chiar acum am venit de la o sesiune a Comitetului ONU pentru explorarea pașnică a spațiului extraatmosferic și prezentările făcute de China au fost foarte deschise, incitante și răspund cu destulă deschidere, nu totală, la multe întrebări, uneori care par dificile. Să vedem ce se mai întâmplă cu această cooperare legată de spațiu. Ei bine, am propus acea echipă de acțiune la ONU. Și? Jumătate de an am negociat cu statele membre, s-a aprobat și acum începe să funcționeze. Doamne ajută, măcar la asta să mai comunice, pentru că altfel americanii cu rușii și cu chinezii ne întoarcem în bancuri.
Da, e adevărat. Simțiți? E adevărat. După atâtea zeci de ani ne întoarcem la bancurile alea vechi din timpul comunismului. Da. M-aș mai întoarce puțin înapoi la povestea din noastră. Povestea selecției o știe toată lumea. Cu toate momentele acelea emoționante, cu niște schimbări total neașteptate, pe care nici până astăzi eu nu cred că le avem lămurite 100%. Nu a fost chiar total neașteptate, dar lumea a făcut puțină senzație din ceea ce s-a întâmplat acolo, având mai puține elemente la îndemână pentru a aprecia efectiv situația. Noastră păreați băiatul ăla cu școală, dar care nu prea trăgea bine la sport, din câte am văzut. La început. După aceea a mers foarte bine. După aceea, da. Da. După aceea ați luat note foarte bune la pregătire, adică chiar v-ați făcut treaba cât ați putut noastră de bine acolo. Cu toate astea, toată pregătirea, cu tot ceea ce știi despre chestia, era foarte devreme. Pe vreme, calculatoarele erau o chestie din viitor, nu era o realitate încă. Aveți pe telefonul la putere de procesare să țineți tot programul spațial al Rusiei și încă 10 țări din perioada respectivă. Ce nu știe însă nimeni, și nu v-am auzit prea mult vorbind, este ce ați simțit noastră în noaptea dinaintea lansării. Ați dormit? Am dormit. Este adevărat, este o întrebare cu tâlc, pentru că dacă 3 ani de zile m-am pregătit după un program foarte riguros în care știam în fiecare zi la ce oră, ce pregătire trebuie să fac, ce rezultate trebuie să obțin, mă străduiam să fie cele mai bune rezultate. Cu 2 săptămâni înainte ne-am deplasat din orășelul stelar, care nu e departe de Moscova, la Baikonur, care este în Kazakhstan, unde este cosmodromul. Acolo am mai urmat perioada de pregătire, mai ales pregătire nemijlocită pentru lansare și joncțiunea cu stația orbitală, care erau esențiale pentru continuarea programului nostru în spațiul cosmic. În fiecare zi mă gândeam că mai este până voi fi lansat. Mai este puțin până în seara dinaintea zilei în care urma să fim lansați, în care m-am dus în dormitorul meu să mă culc, a venit doctorul de echipaj, ne însoțea peste tot, ne mai întreba de sănătate și mi-a lăsat 2 pastile pe noptieră și am zis, pentru ce asta? Zice, în caz că nu poți să dormi, îți recomand să le iei. Zic, da, dar eu n-am dormit niciodată cu pastile, nu mă interesează. În același timp a tras draperia pe geam ca dimineața să nu intre lumina în cameră. Zic, da, de ce? Că eu oricum mă scol la o anumită oră. Ce lasă să te odihnești mai mult mâine. Deci toată această grijă a lui pentru starea mea de a doua zi m-a îngrijorat pe mine. Și mi-a creat așa o senzație puțin alarmantă. Oare ce va fi mâine? De ce trebuie să iau pastile? De ce trebuie să nu văd lumina dimineață? Și am adormit însă mai târziu și puțin îngrijorat. Desigur, mă gândeam că au fost și accidente, au fost catastrofe în timpul zborurilor cosmice. Se întâmplă. Cu toate acestea, eram foarte convins că tehnologia, așa cum am învățat-o, situațiile speciale pe care le puteam controla, mă vor salva din orice situație. Dar nu chiar din orice situație, pentru că întotdeauna documentația de bord cu situații speciale pe care le înveți se completează după fiecare zbor cosmic. Întotdeauna apare câte ceva, chiar dacă nu este foarte grav, ceva neprevăzut. O scurgere, o dilatație greșită. Să zicem. Am avut săptămâna trecută zborul acela de test pentru misiunea Artemis, care iarăși a fost amânat încă o dată și cei 4 astronauți scoși din carantină, săraci, după 2 săptămâni în care au stat închiși înainte de zbor. Vă dați seama ce stare spirituală au acești astronauți care sunt amânați. De anul trecut au fost amânați anul acesta. În februarie era sigur că vor fi lansați, au fost amânați pentru luna martie. Mi-aduc aminte că în 2022 am fost invitat în numele Agenției Spațiale Europene să particip la lansarea misiunii Artemis 1. Și erau atât de siguri americanii că în august o lansează, încât au făcut invitații în toată lumea, toate agențiile spațiale și-au trimis reprezentanți acolo. Pentru cei care nu au aflat vreodată cum este organizat cosmodromul, să spunem acolo, baza de lansare, oamenii pot să vizualizeze acea lansare de la o tribună specială care se află peste un râu, Banana Creek îi spune, care se află la vreo 5 km de baza de lansare. Oricum este și o zonă de protecție în caz că se întâmplă ceva cu racheta să fie protejată. Și cea mai mare rachetă făcută de... Cea mai mare rachetă, SLS-ul, Space Launch System, e adevărat. Era pe rampa de lansare, se vedea un pic ieșind aburi din ea
Ne-au adus de pe la 3 dimineața, lansarea urma să fie dimineața în jur de 7 și ceva. Am luat loc, am văzut un răsărit superb care peste Banana Creek arăta extraordinar. Am făcut niște fotografii din una, mi-am făcut și un tablou și așteptam. Cu 2 ore înainte de lansare s-a oprit cronometrul, s-a anunțat oficial. Știți, avem o scurgere, o reglăm imediat, oprim câteva minute cronometrul. Acele câteva minute au pornit din nou, iară s-a oprit. Deja ni s-au spus, știți, n-am reușit să stopăm acea scurgere și căutăm măsurile tehnice. În final, lansarea s-a amânat. Era programată pentru încă peste 2 zile, n-au reușit să rezolve problema tehnică și a fost amânată apoi suficient de mult. În noiembrie abia a fost lansat. E un proiect pestriț, SLS-ul ăsta, cu foarte mulți furnizori și cu mult prea multă presiune politică. Am urmărit toată speța. E cel mai costisitor proiect de așa ceva cu cele mai puține rezultate. Este adevărat. Dacă îl comparăm cu programul Apollo, unde racheta Saturn V n-a avut niciun eșec în toate lansările pe care... E adevărat, a fost construită de nemți. De niște nemți. De niște nemți. Werner von Braun, care din tinerețe a fost pasionat de zboruri cosmice, lucrând la Peenemünde inițial, a fost capturat de americani special pentru a le dezvolta rachete serioase, a construit acea rachetă care n-a dat niciodată faliment. Ei bine, de la programul acela care a costat și acela foarte mult, dar care a fost un program politic în primul rând, un program care trebuia să demonstreze superioritatea americană în fața Uniunii Sovietice și a partenerilor din Est, și a demonstrat-o. Prin acel program Apollo, americanii au reușit să treacă înaintea rușilor, care până atunci dețineau toate recordurile mondiale în domeniul cosmic. Și de atunci o țin înainte. Rușii au rămas deja de mult în urmă, acum chinezii vin după americani imediat. S-au schimbat competitorii, dar cursa e aceeași. Cursa e aceeași, într-adăvăr. Cursa este aceeași, întoarcerea pe lună și nu numai pentru a atinge luna, așa ne întoarce pe pământ, ci pentru a rămâne acolo, cum spuneam. Luna reprezintă un punct strategic. Un punct strategic din toate punctele de vedere, inclusiv militar. Deși nu se vorbește nimic despre abordarea lunii din punct de vedere militar, ea reprezintă un punct de observație asupra Terei și tot ce se întâmplă în jurul Terei, inclusiv toți sateliții care sunt în jurul Terei. N-am putea face același lucru de pe Marte, e mult prea departe. Marte chiar n-ar avea niciun obiectiv militar, dar Luna reprezintă o competiție deosebită, inclusiv din punctul acesta de vedere. Stă exact acolo unde trebuie, nu cere de mâncare, nu cere curent, e savăr. Cum spunem noi, e la o aruncătură de băți, 384.000 de kilometri, nu e mult. Nici măcar nu e mult. E acolo unde trebuie. Exact. Cu toate astea, văd foarte multe similitudini față de momentul când dumneavoastră ați mers în spațiu, toată competiția asta pentru a ajunge și pe lună, și m-aș mai întoarce la momentul lansării dumneavoastră. Stăteați pe o rachetă de 300 de tone. Este adevărat. Încă o dată, care avea extrem de puțină tehnologie inteligentă. Era foarte complet analogică. Nu știu era complet analogică, da. Calculatorul de bord, de exemplu, care executa 16 programe automate, era electromecanic. Noi porneam sistemul, începea un mecanism să facă click, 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 clac, click, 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 să cupleze la anumite momente, anumite sisteme, să le decupleze, să orienteze nava. Deci aceasta era. Și totuși racheta se aprinde și în 8 minute și 50 secunde a sus pe orbită. Exact. Fantastic, mi se pare. Ce se întâmplă în capul unui om în minutele alea? Pentru că tot se întâmplă foarte repede. Ați avut timp să vă gândiți la ceva? V-ați bucurat? Adevărul este că în rachetă am luat loc cu 2 ore înainte de lansare. Ne-am prins centurile de siguranță și am început să urmărim toate procesele care se desfășoară și legate de rachetă și legate de infrastructura din exterior. Ni se transmitea, acum este momentul cutare, la care se cuplează cutare, se decuplează cutare și așa mai departe. În același timp, anumiți parametri puteam să-i vizualizăm pe aparatele pe care le aveam în interior și, măcar de dragul conversației și a verificării stării noastre emoționale, îi comunicam. Desigur că ulterior am aflat că o echipă de medici urmăreau exact tonul vocii noastre, urmăreau parametrii medicali pentru că aveam manșeta de tensiune, pulsul, îi se transmitea automat la sol să vadă în ce stare sunt. Telemetrie pentru date... Telemetrie, inclusiv pentru date medicale. Tot. Ce tare! Sigur că da.
S-a panicat cineva? Nu s-a panicat nimeni. Vedeți, și în aviație și în cosmonautică se spune că ești într-adevăr stăpân pe situația atât timp cât nu te panichezi. În momentul în care intri în panică, ai pierdut tot. Important e să înțelegi situația, să te consideri atât de bine pregătit încât să o poți controla, dar să și înțelegi că la un moment dat, dacă nu o mai poți controla, asta este situația și ți-o asumi. Exista un astfel de scenariu? Nu a fost explicit, dar aveam puncte în documentația de bord la situații speciale în care anumite operațiuni mergeau până la un anumit punct, după care Point se of opreau. no return, nu? Da. Faimosul point of no return. Exact. Nu știu cum îi zice în rusă, dar sunt sigur că era acolo. Ați lăsat vreo scrisoare în caz de... Nu. Acestea sunt povești. Am lăsat scrisoare și mai departe. Apoi ați ajuns în cosmos, nu aș insista foarte mult, că ați povestit în multe locuri. Cu toate astea, v-am auzit povestind despre o chestie și o văd încă o dată o lecție utilă și pentru cei din prezent. Spuneați că ați resimțit în cosmos singurătatea, deși erați împreună cu niște oameni acolo. Povestiți-mi despre singurătatea aia. Cum arată singurătatea? În primul rând, te desprinzi de tot ceea ce este terestru, de tot ceea ce te leagă, de cei apropiați, de casă, de iarbă, de pământ, de mâncarea terestră, dacă putem spune așa. Chiar dacă ești înconjurat de prieteni, pentru că echipajul ne cunoșteam de mult, eram deja prieteni, ne vizitaserăm pe familii și e foarte important ca această coeziune în cadrul echipajului să existe. Inclusiv acum, la bordul Stației Orbitale Internaționale și până în 2030, vor zbura împreună echipaje internaționale, inclusiv ruși cu americani, americani cu ruși, cu nave rusești, cu nave americane. Se cunosc între ei, s-au vizitat între ei, au stabilit anumite relații care să îi facă să se cunoască și să se respecte reciproc. Acolo nu se discută politică, se discută tehnologie, se discută viitor. Sunt convins că se discută orice. Când stai atât de mult timp cu alți oameni, chiar ajungi să discuți orice. Poți să discuți orice, dar oficial, în orice caz, e ruptă de partea politică această activitate. A fost un incident foarte interesant recent, spre exemplu, pe ISS, cu acea problemă medicală. Nici până astăzi nu e publică care a fost speța, dar sunt sigur că atunci când ești acolo în spațiu, da, sunt oameni care au și pregătire medicală, știu ce trebuie să facă în caz de urgență, dar nu ai un spital să rezolve orice. Nu. Chestiile astea creează niște relații, dar este și unul dintre scenariile alea de groază, pentru că singurătatea de care vorbiți și dumneavoastră, eram curios dacă este un fel de singurătate și de frică în fața morții, pentru că chiar ai timp, chiar ai timp să o conștientizezi. A stat totuși ceva pe orbită. O săptămână. Am stat o săptămână pe orbită. Deci acești oameni, în momentul în care ajung în spațiul cosmic, devin cetățeni ai planetei. Devin apropiați prin natura foarte riscantă a meseriei. Și în aviație, și scafandri, și cosmonauții au o meserie foarte riscantă. Și acolo rămâi om care îi ajută pe ceilalți oameni, în caz de ceva. Și ești antrenat să faci lucrul acesta. Ți se recomandă să faci lucrul acesta și înțelegi că este necesar să faci lucrul acesta. Acolo nu te duci să ai contradicții, nu te duci să te cerți, nu te duci să combați anumite decizii. Dar nu poți opri propriile gânduri. Nu, propriile gânduri nu ți le oprești, dar ești educat în acest sens. Okay. Și toată pregătirea ta, împreună cu ceilalți colegi, indiferent de unde sunt, este făcută în acest sens. Deocamdată chinezii nu participă la aceste programe internaționale pentru că și-au dezvoltat un program complet separat. Un program complet separat dictat și de situația internațională, dar anul acesta este programat să zboare în spațiul cosmic un prim străin cu nave chinezești. Un pakistanez, e adevărat, sunt țări care cooperează între ele. Dar încet se deschide. Li s-a blocat accesul la Stația Spațială Internațională. Nu li s-a blocat, pur și simplu ei nu au participat la construcția ei. Ei nu au fost parte a acestui sistem. Deci nu au fost invitați să îl utilizeze. Practic, cei care utilizează Stația Spațială Internațională sunt națiuni care au participat la crearea ei sau au investit ulterior în ea. Prin programele europene, prin programele Agenției Spațiale Europene, putem considera că și România deține 1% din stația spațială. Da. Am participat cu programe care s-au desfășurat la bordul ei. Ca să recapitulăm foarte scurt, Stația Spațială Internațională a fost creată în primul rând de americani împreună cu europeni, canadieni și japonezi, dacă nu greșesc. Deci americani cu ruși în primul rând. Și cu ruși. S-au înțeles președintele Yeltsin când era președinte și cu președintele Bush senior și au considerat că trebuie să arate lumii că există o deschidere și posibilitatea unei colaborări între ei. Da.
Și pentru că fiecare urma să construiască o stație spațială separată, americanii porniseră un proiect, stația Freedom se numea, rușii mergeau spre un alt Mir, a fost stația Mir, era Mir 2 care era planificată și în final au ajuns la concluzia că împreună pot face ceva mult mai bun, utilizând experiența ambilor și atunci au bătut palma și au demarat Stația Cosmică Internațională, la care a aderat ulterior Agenția Spațială Europeană, a aderat Japonia, Canada și practic sunt 16 națiuni care au contribuit la finalizarea ei și ulterior la exploatarea ei. Foarte mulți astronauți au trecut pe acolo, dar cu toate astea am mai auzit povești, din când au scăpat foarte puține lucruri. Încă o dată, nu poți să știi tot ce în sufletul oamenilor ălora, își fac treaba foarte bine împreună, este un loc de învățare, dar este un loc de frontieră. Atunci când ești dincolo de frontieră, lucruri pe care îl poți experimenta și pe Pământ, mai există locuri la capătul lumii, ca să zic așa, acolo singurătatea poate fi un teritoriu, în primul rând că e necunoscut ca orice lucru. De-aia sunt curios cum ați perceput-o dumneavoastră. Ați avut vreun moment în care să vă surprindă o stare, un gând, ceva în perioada aia? În primul rând am avut gânduri negative. Deci putem spune de la bun început. Nu m-am gândit la accidente, nu m-am gândit la moarte. În toată perioada de pregătire de 3 ani mi-am dorit să ajung în spațiul cosmic, iar dorința mea s-a îndeplinit. Cu orice preț. Deci, nu cu orice preț, cu prețul unei pregătiri corespunzătoare. Poate fi și prețul vieții. Nu mi-am pus problema aceasta. Nici nu v-ați gândit? Nu mi-am pus problema aceasta. De ce? Desigur, mă gândisem că au fost accidente. Mă gândisem că au fost catastrofe. Mă gândisem la anumite probleme pe care le-au avut. Chiar în cadrul grupei cu care m-am pregătit eu, în care a făcut parte Bulgaria, Ungaria, Cuba, Mongolia, România, Vietnamul ulterior. Primul zbor din grupa noastră efectuat de Bulgaria a eșuat. S-a deteriorat o turbină a motorului principal, din ce cauză nu se știe, fie o cedare de material, fie o lovitură din exterior, un micrometeorit sau deșeu cosmic. Și nu a mai funcționat. După 2 zile au reușit în regim de avarie, foarte dificil, să reintre în atmosferă și să coboare. Cu o suprasarcină foarte mare, în loc de 3,8 G, cât am fi avut noi aterizând normal, eu au avut 8 G până la 9 G aproape, ceea ce a constituit o solicitare deosebită pentru organism. S-au întors epuizați, dar fericiți că au scăpat cu viață. Dar cu toate acestea ne-am gândit că acea situație a fost remediată, pentru că întotdeauna când apare o situație tehnică, sunt amânate zborurile cu același tip de tehnologie până când nu se găsește cauza și nu se remediază. Câtă încredere într-o tehnologie pe care astăzi o considerăm depășită. Depășită dintr-un anumit punct de vedere. Ea a fost construită să-și facă treaba. Ok. Deci pentru ceea ce a fost construită și-a realizat obiectivul. La momentul respectiv, rușii erau avangarda. Da, rușii erau încă avangarda. Gândiți-vă că mulți ani americanii nu au avut mijloace de a trimite oameni în spațiul cosmic. S-au bazat pe ruși până recent pentru ISS. Bun, naveta spațială care a zburat, dar în 2011 și-a încetat activitatea. Iată. Și din 2011 până când nu au început să folosească navele lui Elon Musk, nu au avut mijloace și atunci singurele mijloace au fost navele Soyuz rusești. Vă ascult vorbind de fiecare dată și se vede respectul noastră pentru tehnologia rusească, pentru zona aerospațială. E respectul pentru tehnologie în special și pentru o tehnologie sigură, o tehnologie pe care am folosit-o și eu. Tehnologie făcută de niște oameni. Da, tehnologie făcută de niște care ați lucrat foarte mult timp. A stat acolo, trăit împreună cu ei. Nu ar fi păcat să minimalizăm contribuția științifică a rușilor în acest domeniu, pentru că a fost deosebită. Și este în continuare deosebită, numai că acum orientările lor, cel puțin investițiile financiare, sunt puțin în alte domenii decât în domeniul cosmic civil. Asta vreau să vă întreb. Cum vă face să vă simțiți că atunci vorbeați cu ei despre explorarea spațiului, erau avangarda, da? Construiau viitorul la propriu, toată planeta se bazea pe ei și acum toată acea bază de cunoaștere, tot acel avans pare să fi fost irosit. A mai rămas ceva din magia aia a specialistului de aerospațial rus? Da, indiscutabil a rămas, nu la nivelul la care a fost anterior. La nivelul dinainte de 89, totul a avut o puternică notă politică. Ce înseamnă asta? Investițiile se făceau pentru a depăși vestul. Ok.
Și deciziile de buget, de alocare de resurse erau luate politic la nivel înalt. Trebuie și se investea. Cec în alb. Cec în alb. Și, desigur, aveau niște programe deja estimate, planificate pentru mulți ani înainte. În momentul de față, competiția politică a fost oarecum pierdută de către ruși. Pentru că sistemele americane au devenit mult mai performante, mult mai avansate, din punct de vedere al cantităților, mult mai multe decât cele rusești. Da. Încet, încet a venit China din urmă, care a depășit deja Federația Rusă, vine Japonia, Agenția Spațială Europeană cu cele 27 de state membre. Am avut lansare Ariane zilele trecute. Da, exact. Echipajul 12, Crew 12, a fost lansat, în care și o franțuzoică este la bord, Stefania Denot, a doua femeie franceză în spațiul cosmic după 25 de ani, după Claudie Nieret. Este adevărat, este un entuziasm complet la nivel european cel puțin, pentru că încă un membru al Agenției Spațiale Europene zboară. Din care rușii lipsesc. Unul din membrii echipajului este rus. Ca astronaut, da. Ca astronaut. Dar ca tehnologie, complexul acela industrial care ne-a fascinat zeci de ani. Complexul acela industrial îl mai lansează din când în când nave Soyuz, dar deocamdată au avut un accident la Baikonur, le-a căzut o rampă și o perioadă rampa de lansare de unde sunt lansate navele Soyuz este neutilizabilă. Da. Desigur, acele nave sunt performante. Vă dați seama, sunt dintre cele mai testate nave din lume, navele Soyuz. Dar acele nave lansează câte 3 oameni odată, modulele americane acum lansează câte 4 oameni odată. Confortabil, da, spațiu mult mai larg. Gândiți-vă că Elon Musk construiește acum Starship-ul care va aduce câte 10 oameni pe lună sau pe Marte și îi va așeza pe suprafața lunii. Deocamdată programul Artemis nu are un sistem care să meargă de la cap la coadă. Adică deocamdată navele care vor merge în jurul lumii, construite în bugetul NASA de firme americane, îi vor duce doar pe orbită, de unde vor trebui preluate de alte sisteme spațiale. Deci, vedem. Chinezii construiesc un sistem de la cap la coadă, care îi va duce, îi va așeza pe lună și îi va aduce înapoi pe pământ pe astronauți. Hai să mai revenim un pic la experiența noastră. A stat o săptămână acolo, ați făcut 22 de experimente. Da. Multe din ele gândite în România, niște nume din astea foarte hazlic, unele dintre ele. A rămas ceva de pe urma lor? A rămas la vremea respectivă. Au fost contribuții la datele științifice care existau din diferite domenii de activitate. Desigur, acum este greu să cuantifici dacă într-adevăr ceva folosit atunci este utilizabil acum. Dar atunci au contribuit la dezvoltarea bazei științifice, atât a noastră, cât și în cadrul programului Intercosmos, pentru că ne schimbam date cu toate statele participante la acel program. Dar ați avut un moment ăsta de wow în timpul acestor experimente? Un moment interesant a fost atunci când, conform unui experiment, trebuia să măsor nivelul radiației cosmice în diferite zone deasupra Pământului și mai ales deasupra așa numitei anomalia Atlanticului de Sud sau anomalia braziliană. Se știe că nivelul de radiații în cosmos, există 2 centuri de radiații, Van Allen, etc., sunt generate și particulele sunt orientate datorită câmpului magnetic al Pământului. Practic, în aceste linii de câmp magnetic sunt captate o parte din radiațiile cosmice și dirijate spre poli. De aceea la poli apar aurorele boreale, australe, unde aerul este puternic ionizat din cauza radiației cosmice, iar deasupra Braziliei, părții de sud a Braziliei, liniile de câmp magnetic coboară un pic mai mult spre Pământ. Deci nivelul radiației este diferit la aceeași altitudine față de alte zone. E mai mult fier acolo? Și se pare că este mai mult fier, niște minereuri probabil mai multe, undeva în scoarța Pământului și sunt deviate aceste linii. Cred că Brazilia este mare exportator de minereu de fier, inclusiv în perioada comunistă, nu? Ne exporta și nouă mult. Da, e adevărat. Deci aceasta se pare că ar fi cauza. În orice caz, deasupra acelei zone, am măsurat un nivel de radiație de 20 de ori mai mare decât în alte zone deasupra Pământului.
Și aveam un aparat digital care era un contor de radiații, care mi-afișa cu niște, le-am spune, LED-uri, acum erau lămpi cu cifre, nivelul de radiații reale. Iar eu trebuia să-l notez într-un carnet și să fac o evaluare. Desigur, mi s-a transmis de jos, îl măsor din minut în minut. Vă dați seama, la aproape 8 km pe secundă viteza navei în jurul Pământului, din minut în minut mintea mea mi-a spus că pierd informații. Da, sute de Și kilometri. atunci am început să măsor din jumătate în jumătate de minut și când am văzut că crește foarte abrupt nivelul de radiații, din sfert în sfert de minut, la 15 secunde puneam valoarea, iar aceasta, desigur, a fost considerată o inițiativă foarte binevenită, care a dus la stabilirea unui profil foarte precis al nivelului de radiații în acea zonă. După aceea am mai aflat că sunt șanse foarte mari ca noi să fim, până la urmă, rezultatul la ciocnirii a două corpuri cerești, nu suntem doar o singură planețică, că și Luna ar fi rezultatul unei ciocniri, da, adevăr. Theia și Gaia. Exact. Se pare că un corp ceresc de dimensiunea planetei Marte a ciocnit Pământul, bine acum vreo 4,3 miliarde de ani, și a desprins o cantitate mare de sol terestru care a aflat în spațiul cosmic. O parte a recăzut pe Pământ, o parte s-a coagulat și în miliarde de ani, uite, a rezultat Luna. Și fără această ciocnire, viața de astăzi nici nu știm dacă ar fi posibilă, plus că am mai aflat între timp că jumătate din apa noastră de pe Pământ nu e din sistemul nostru solar. Deci am mai fost loviți și de niște asteroizi de gheață. Deci trebuie să recunoaștem faptul, deși nu este evident la nivelul unei generații, că sistemul nostru planetar este caracterizat de coliziuni. Se întâmplă multe coliziuni în sistemul nostru planetar. Desigur, noi am observat pe alte planete, pe Jupiter, de exemplu, o coliziune puternică la un moment dat. Constatăm pe Lună, toate craterele de pe Lună sunt datorate coliziunii cu asteroizi. Luna nici măcar nu are atmosferă să frâneze un pic acești asteroizi. Marele noroc al Pământului că avem atmosferă și multe corpuri cerești se dezintegrează în atmosfera terestră până să ne lovească. Dar în același timp să nu uităm că sunt foarte multe cratere de coliziune și pe Pământ. Sunt studiate, sunt cercetate. Coliziunile sunt o certitudine. Coliziunile sunt o certitudine. Numai că coliziunile mari, importante, care pot să distrugă un continent, să spunem, pentru că pot exista și astfel de coliziuni, se întâmplă la intervale foarte mari de timp, sute de mii, poate până la 1.000.000 de ani. Aici apare o cheie. Pentru că inclusiv observațiile noastre și tot ce aflăm ne arată totuși că viața este ceva extrem de probabil, dar din cauza acestor ciocniri foarte improbabil. Da, viața poate să dispară la un moment dat. De ce vă gândiți că Elon Musk, de exemplu, se gândește să construiască civilizații extraterestre, civilizații pe alte planete, se gândește la planeta Marte, tocmai pentru a salva o parte din omenire sau sămânța umană în cazul unei catastrofe terestre. Da. Iar catastrofele pot să vină din spațiul cosmic, în primul rând. Să ne gândim că un asteroid de 10 km diametru a lovit Pământul acum 65 de milioane de ani și a dus la schimbări radicale. În primul rând au dispărut dinozaurii. Toate vietățile mai mari de atât, nu? Exact. După aceea să ne gândim că a schimbat complet clima pe Pământ. Pentru o perioadă lungă de timp, temperatura pe Pământ a scăzut cu mai mult de 10 grade. Iar aceasta a provocat schimbări radicale. Deci acesta a fost un asteroid de 10 km diametru. Gândiți-vă că Pământul are cam 13.000 de kilometri diametru, aproximativ, 12.800 și ceva. Deci, chiar dacă cade un asteroid mai mic, de câteva sute de metri diametru, poate să provoace distrugeri la nivel continental. În primul rând că intră în atmosferă cu o viteză cam de 20-30 de kilometri pe secundă, deci kilometri pe secundă, când glonțul zboară cu 1000 de kilometri pe secundă. După aceea, trecerea prin atmosferă produce o undă de șoc foarte puternică care distruge de la distanță, prin propagarea ei în atmosferă, infrastructură terestră.
În momentul în care ciocnește Terra, de regulă se produce un crater cam de 20 de ori mai mare decât diametrul lui și toată masa aceea de sol este aruncată în sus, în spațiul cosmic, sau cel puțin pe distanțe foarte mari. Zgomotul, de asemenea, este foarte puternic. Se produc foarte multe fenomene. Noi ne făceam probleme mari cu asteroidul Apophis, descoperit în 2004. Apophisul acesta a fost o vedetă a asteroizilor, care și acum este studiat în continuare, dar prin măsurători mai exacte asupra traiectoriei lui s-a constatat că nu va ciocni Pământul. În schimb, în 2029, declarat la Organizația Națiunilor Unite ca anul cunoașterii asteroizilor și apărării planetare, această propunere a fost făcută de România și a fost adoptată și este de dumneavoastră, că sunteți cel mai... Sunteți unul dintre cei mai activi în discuția despre asteroizi. Haideți să spunem, nu eu personal, ci delegația României a declarat-o la ONU în baza unui mandat obținut de la Ministerul de Externe, dar sigur, la propunerea noastră, că noi eram specialiștii care am făcut acest lucru, a fost adoptată. Iar în anul acela, asteroidul Apophis va trece pe la o distanță foarte mică față de Pământ, o distanță mai mică decât orbita geostaționară, care e la 36.000 de kilometri. Vă dați seama, un asteroid cam de 350 de metri în diametru să vâjie așa pe lângă Pământ, noroc că nu este atmosferă pe acolo ca să producă perturbații mari, dar va putea fi efectiv vizibil de pe Pământ, va trece însă cu o viteză foarte mare, dar nu va lovi Terra. Dar tocmai pentru că el a fost vedeta multor ani și pentru că trece atât de aproape pe Pământ, am declarat acest an anul apărării planetare și cunoașterii asteroizilor. Și asta nu se întâmplă la milioane de ani. Genul ăsta de asteroizi care apar de nicăieri, apar tot mai des. Da, începem să-i descoperim pe mult mai mulți, dar în continuare suntem surprinși pentru că noi nu vedem tot universul, noi ne uităm la univers prin câteva găuri de cheie, dacă suportați metafora Este asta. adevărat, de aceea căutăm să construim platforme de observare în spațiul cosmic, pentru că de pe Pământ, indiferent cât de performante sunt observatoarele astronomice, nu putem vedea decât o parte din cer și aceea deasupra părții unde se află pe Pământ telescopul respectiv sau observatorul spațial. Privind însă din afară Pământul, putem să vedem tot ce se întâmplă în jurul lui. Gândiți-vă că dacă vine un asteroid în timpul zilei, nu-l observă nimeni. Efectiv, cu toate aparatele pe care le avem, nu-l putem detecta. Ajutați-mă să le explic oamenilor de ce e atât de greu să vedem asteroizii. Spuneam în timpul zilei. În timpul zilei nu vedem nici stelele pe cer, nu vedem nimic, datorită puternicei lumini solare. Deci aceasta ne orbește alte corpuri care ar trebui să fie văzute pe Pământ. Noaptea, când soarele nu luminează, vedem pe cer o grămadă de obiecte, atunci ne putem observa. De ce observatoarele astronomice funcționează noaptea? Pentru că atunci pot vedea cerul, nu? Dar chiar și atunci e foarte greu să vedem asteroizi. Este adevărat, în primul rând, pentru că singura metodă de determinare a asteroizilor este prin fotografiere multiplă, la intervale foarte scurte de timp a cerului și prin observarea anumitor puncte care observăm că se deplasează. Facem calcule, vedem dacă a fost înregistrată acea orbită într-un catalog care există la nivel internațional și determinăm dacă acel asteroid, dacă este un asteroid sau o cometă și dacă este cunoscut sau este ceva nou. Da. Și le înregistrăm în catalog. Gândiți-vă că doar din câteva observații de acestea este foarte greu să determini parametrii preciși ai orbitei lui. Pur și simplu noi trebuie să-l vedem pe asteroidul ăla când trece pe cer prin dreptul unei stele. Nu neapărat prin dreptul unei stele. Altfel cum îl vedem? Păi îl vedem luminat, pentru că soarele luminează pe orbită. Deci trebuie să lumineze cineva. Exact, așa cum vedem și alte planete. De ce le vedem? Pentru că le luminează soarele, nu pentru că emit ele lumină. Exact. Iar asteroizii reflectă lumina soarelui care cade pe ei și atunci îi vedem. Dar dacă vine direct dinspre soare, noi nu o să-l vedem niciodată. Nu, niciodată, bineînțeles. Bineînțeles că nu-l vedem niciodată. Și tocmai de aceea sunt periculoși. Tocmai de aceea căutăm să determinăm cât mai mulți asteroizi periculoși cu potențial de impact cu Terra. Noi le spunem în engleză Near Earth Objects, obiecte apropiate de Pământ, dar acestea sunt obiecte cu potențial de impact cu Terra. Așa s-ar traduce corect, cu înțelesul adecvat în limba română. Până în prezent sunt deja descoperiți peste 90% din acești asteroizi periculoși.
și se calculează probabilitatea de ciocnire cu Terra. Întotdeauna există cataloge internaționale, există în Statele Unite o instituție, Minor Planet Center, centrul de planete mici, de corpuri cerești, care înregistrează toate aceste obiecte și unde pot fi consultate. Și zilnic apar obiecte de acestea noi. Se calculează probabilitatea de ciocnire cu Terra pentru următorii 100 de ani și dacă probabilitatea este mai mare de 1 pe 1000, de exemplu, deja o considerăm foarte mare. Deja considerăm că există probabilitatea impactului cu Terra. Da, dar noi suntem într-un punct al cercetării umane, al descoperirilor umane, când încă descoperim zilnic obiecte noi. Da, sigur. Și Sigur. pe măsură ce îmbunătățim tehnologia, descoperim din ce în ce mai multe. Da, este adevărat. În schimb, considerăm că o bună parte din cele care, într-adevăr, sunt periculoase, le-am descoperit. Asta nu înseamnă că între acei 10% pe care nu i-am descoperit, nu poate să apară peste noapte un asteroid și să ne lovească. Pentru că ne întoarcem la discuția de mai devreme, dacă vine dinspre o sursă de lumină, Exact. sunt imposibil de văzut. Da. Și în continuare trăim sub această, cum să-i spunem? Amenințare, să-i spunem, dacă poate să existe o astfel de amenințare care poate să apară de oriunde. Tocmai de aceea se construiesc sisteme care, cel puțin o parte din omenire, să fie dusă și în altă parte a Universului. E greu de gândit acest lucru acum, pentru cei care nu sunt în temă. Da. Este greu să explici tuturor oamenilor, știți, vreo 10.000 de oameni vor pleca spre Marte, iar peste avem oameni care s-au oferit. o să avem 1.000.000 de oameni, o colonie de 1.000.000 de oameni pe Marte. Mai țineți minte proiectul acela Mars One? Care... Da, este un proiect eșuat, este un proiect... Dar au fost oameni care s-au oferit. Da, este adevărat. Chiar s-au înscris, nu știu, costă puțin, da. nu știu, câteva zeci de dolari, exact. Un bilet. Sunt oameni care se imaginau că se duceau one way către Marte. S-a considerat în primul rând că este un program total neetic. Pentru că nu poți unei ființe umane să-i pui în vedere posibilitatea să moară în altă parte. Deci trebuie să-i dai șansa, cel puțin minima șansă, de a se reîntoarce pe pământ în cazul în care nu mai vrea să trăiască acolo. Gândiți-vă că s-au înscris foarte mulți oameni care habar n-aveau ce-i spațiul cosmic, care doreau o aventură de dragul aventurii, care doreau ca numele lor să fie înscris undeva chiar dacă au murit. Ei bine, nu prea lucrez cu oameni de aceștia, pentru că riscurile sunt mari. Tocmai de aceea sunt atât de valoroase cărțile lui Andy Weir, Marțianul și Artemis. Gândiți-vă că am citit, întâi am citit cartea Marțianul, după aceea am văzut de 3 ori filmul. Am fost și în Iordania și am vizitat locurile unde au fost filmate imaginile. Exact, la Wadi Rum. M-am și suit pe culmile pe care l-am văzut pe Matt Damon jucând în film. E extraordinar. E una dintre puținele cărți la care, trebuie să vă spun cu toată sinceritatea, am lăcrimat. Da. Pentru că mă recunosc, cu toții ne recunoaștem în povestea aia și e important ce ați spus. Trebuie să le dai oamenilor speranța că se pot întoarce. Exact. Și în Project Hail Mary, iarăși, aceeași poveste, să-i dai șansa omului să se poată întoarce. Chiar dacă nu mai e nicio speranță, să nu renunți la speranța că te poți întoarce, pentru că suntem legați definitiv de locul ăsta și aș mai întoarce încă o dată la singurătatea aceea din spațiu. Da. Observă un pattern, o chestie la toți oamenii care au ajuns în spațiu. Se întorc transformați. Se întâmplă ceva în perioada aia în care ajungi acolo pe orbită și te uiți în jos la pământ și te întorci alt om. Mă tot întrebați de singurătate. Cum m-am simțit singur? M-am simțit ca o ființă umană ruptă de Terra. Undeva acolo în spațiul cosmic acționează într-un fel alte energii. Nu le percep fizic atunci. Dar dați seama că tot spectrul electromagnetic în care trăiești jos, ești supus tot felul de radiații, uneori ai dureri de cap, uneori nu, dintr-o dată acolo dispare. Dintr-o dată acolo te vezi în altă lume care este parcă altfel conectată cu Universul. Este adevărat, există un sentiment dublu, unul de vulnerabilitate, pentru că ești totuși o ființă umană care stai la bordul unui vehicul care poate la un moment dat să dispară, să fie lovit. De kilometri pe oră. Este adevărat. Poate să fie lovit, poate să intre în coliziune, să se întâmple ceva la bordul lui, deși este puțin previzibil, dar în același timp este o ființă puternică care stăpânește o tehnologie și simți această putere pe care o ai ca om. Nu neapărat eu prunariu, dar eu reprezentând omenirea care stăpânesc o tehnologie care m-a dus acolo sus și mă aduce în siguranță pe pământ. De acolo parcă stabilești cumva alte conexiuni cu Universul.
Și îți dai seama cât de mici sunt toate problemele planetare, cerțile între diferite națiuni, între diferite grupuri de interes. Când pământul acesta este atât de vulnerabil, atât de fragil, când te gândești că el, în totalitatea lui, trebuie protejat și salvat. Pentru că o vulnerabilitate, cum spuneam, un asteroid mai mare sau cine știe, o radiație solară mai puternică, poate să distrugă ceea ce este viu pe pământ. Și ce se întâmplă atunci cu toate cerțile noastre de aici, cu toate războaiele, cu toată lupta pentru resurse? Toate acelea devin nesemnificative față de importanța de a proteja această planetă în totalitatea ei. De aceea cosmonauții, astronauții, după ce au ajuns în spațiul cosmic, înțeleg aceste probleme, le simt în sinea lor. Cum se întâmplă? Care e momentul când simți chestia asta? Cred că se întâmplă după ce ai revenit pe Pământ. Cred că se întâmplă după ce ai revenit pe Pământ și îți dai seama ce ai trăit acolo sus și ce ai realizat. De acolo de sus observi, acumulezi informație, date, stări, dar în momentul în care vii pe Pământ și te confrunți din nou cu acele probleme, îți dai seama, numai puțin, că de fapt ele sunt mult mai puțin semnificative față de importanța globului văzut de acolo de sus. Deci aici cred că este transformarea. Și aici este și faptul că în 1985, în plin război rece, la inițiativa unui american și doi rușii stimulați de americani în fond, s-a fost fondată Asociația Exploratorilor Spațiului Cosmic, o asociație profesională a cosmonauților și astronauților din toată lumea. Sunt mândru că am putut să fiu unul din membrii fondatori, am fost 25 din 13 țări și acum avem peste 400 de membri din 43 de țări. Am ajuns în timp să fiu și președintele acestei asociații, iar în luna mai, cu ocazia aniversării zborului meu cosmic, aduc în România astronauți europeni pentru a organiza și o reuniune europeană a astronauților. Deci această asociație a fost creată tocmai pentru a demonstra lumii că noi putem colabora și avea o viziune comună asupra pământului nostru, necesității de a-l proteja, necesității de a învăța despre el, de a transmite noilor generații un anumit gând și anumite cunoștințe care să-i unească în rezolvarea unor probleme globale, unice, care sunt ale planetei. Chiar este fragil pământul, așa cum ni se pare, pentru că unii dintre noi riscăm să cădem și în păcatul acesta al ecologiei aproape extremiste. Sunt oameni care vor să salveze planeta. Da, uneori îi fac mai mult. Pe de altă parte, sunt unii care nu le pasă, da? Drill, baby, drill. Da, din păcate, da. Este fragil nu în sensul că s-ar face praf și s-ar împrăștia în spațiul cosmic. Este fragil prin ceea ce se întâmplă la suprafața lui și de care depindem noi. Deci în spațiul cosmic, pe lângă lucrurile foarte frumoase, peisaje indiscutabil, unice pe care le vezi de acolo, oceanul cu culori turcoază în zona tropicală, cu păduri frumoase, cu Sahara, de culoarea cafelei cu lapte, cu munți roșii prin ea și vezi culoarea roșie, inclusiv la Wadirund, pentru că discutasem despre marțian, munții sunt roșii, exact. Pe lângă toată această frumusețe vezi și zone defrișate. De exemplu, este alarmant să vezi cum o bună parte din plămânul planetei, pădurile amazoniene, au fost defrișate. Și am văzut fotografii din diferite perioade de timp, inclusiv acum, dacă te uiți prin fotografii luate din cosmos, vezi că o bună parte din acele păduri s-au transformat în industrie, în cărări, în drumuri și e mult mai puțin verde acolo. Ne plângem de dioxidul de carbon care se degajă în atmosferă și dăm bonuri verzi să scădem. Unii scad mai mult, unii mai puțin, dar per global rămâne valoarea totală pe glob. În condițiile acestea, singur ne-am tăiat craca de sub picioare, tăind pădurile. Pentru că cine transformă din nou dioxidul de carbon în oxigen? Vegetația. Și stocăm carbonul. Până la urmă, pădurile alea expiră și ele CO2. Un lucru foarte interesant, că noaptea expiră CO2. Dar delta, diferența între cât inspiră, cât expiră, se stochează în, sigur, și degajă oxigenul. Indiscutabil, exact. Prin fotosinteză. Deci, toate aceste lucruri sunt alarmante și de aici rezultă și fragilitatea Pământului, pentru că la un moment dat s-ar putea să nu mai fie sustenabil pentru viața pe care o cunoaștem și așa cum o vedem acum. Multe zone s-ar putea să devină nelocuibile.
Pentru viața, așa cum o cunoaștem acum, haideți să explicăm oamenilor că planeta, încă o dată, nu cred că are nevoie de a fi salvată și viața nu va dispărea chiar oricum. Întrebarea este dacă vor umbla bipezi sau tardigrazi pe aici. Da, ne gândim departe. Adevărul este că văzând cum se dezvoltă inteligența artificială, văzând cum anumite state investesc foarte mult în această tehnologie și bine fac, pentru că aceasta reprezintă viitorul. O bună parte din viitor, cel puțin. Cum creează roboți care gândesc tot mai mult, deci gândesc, se autodezvoltă. Deja ultimele variante de ChatGPT se autocrează și dezvoltă și acest lucru se produce foarte rapid. În condițiile acestea ne gândim, suntem oare noi oameni în pericol datorită tehnologiei pe care am creat-o? Poate aceasta va stăpâni pământul, va dezvolta societăți întregi, va face reuniuni în care se înțeleg ce să facă contra oamenilor care sunt răi la un moment dat. Și o să vorbesc așa. Exact. Ce a zis acolo? Și aici este un mare semn de întrebare. Asta, da. Pentru că noi trăim cu această iluzie că noi am fi în vârful piramidei. Pentru că suntem prima formă de viață care s-a desprins de pe suprafața planetei. Da, e adevărat din punctul acesta de vedere. Dar cât vom fi în vârful piramidei și până unde vom ajunge? Să nu uităm, n-am discutat despre așa ceva, dar probabil e un subiect care va fi abordat din ce în ce mai mult, că e aproape sigur că nu suntem singurele ființe din univers. A zis-o președintele Obama, fostul președinte american, a spus-o zilele trecute. Exact. Să nu uităm și acest lucru. Și dacă o spune un fost președinte, înseamnă că are suficiente informații pentru a spune acest lucru. A zis că a văzut dovezi cu ochii lui. Da, exact. Chiar și unii astronauți au spus că au văzut lucruri, dar unii nu le-au declarat public, pentru că nu intra în programul lor spațial. Ce zic la bere? La bere, unii zic. De exemplu, am avut ocazia să particip la o reuniune acum mulți ani, la un congres al Asociației Exploratorilor Spațiului Cosmic la Moscova, unde mai mulți astronauți din multe țări, inclusiv Buzz Aldrin, care este unul dintre foarte puținii care a mai rămas în viață din cadrul programului Apollo, care a pus piciorul pe lună, era la acea masă rotundă și chiar era rotundă masa, iar în mijlocul ei se învârteau reporterii, deci erau mese puse în cerc și ne puneau pe rând întrebări fiecăruia. Și una dintre întrebări a fost: ați văzut fenomene neobișnuite, tip OZN în spațiul cosmic? Nu. Când au ajuns la Buzz Aldrin, le-a făcut semn plecați mai departe, eu nu spun nimic. Deci pur și simplu le-a făcut semn că n-a vrut să răspundă la acea întrebare. Ok, n-a povestit că ar fi văzut ceva, dar eu eram un alt astronaut, cosmonaut rus, care a fost comandantul stației spațiale Mir și care a spus nu, iar în autobuz, întâmplător, am stat unul lângă altul și mi-a spus: știi, de fapt eu am văzut în spațiul cosmic, uite, au fost două pălării așa, tip OZN tipic, care au zburat paralel cu stația orbitală și la un moment dat s-au îndepărtat la un unghi de 90 de grade și au dispărut pur și simplu. Și chiar mi-a făcut o schiță pe hârtie, pe care a păstrat-o el. Vasili Țibleev îl chema. Zic: Vasili, dar de ce n-ai raportat? Zice: mai am discutat un pic la sol despre ce am văzut și șefii mei mi-a spus: auzi, tu vrei să zbori în continuare în cosmos sau vrei să faci senzație publică cu declarațiile acestea? Păi vreau să zbor în cosmos. Zice: atunci vezi mai departe de pregătirea ta cosmică și lasă poveștile acestea cu OZN-uri. Pur și simplu, a fost descurajat complet. Am avut ocazia să cunosc un astronaut american care a dispărut mai de mult, Don Peterson, care pentru o perioadă de 20 de ani a condus o comisie în cadrul NASA de studiere a fenomenelor cosmice necunoscute, inclusiv OZN-uri, cum le spunem noi. Și mi-a povestit că în 20 de ani a reușit să adune dovezi. Foarte multe fenomene au fost explicate și explicabile cu știința noastră terestră, dar 2% din ele, aproximativ 2% din ele, ieșeau complet din orice posibilă interpretare terestră. Și am spus: bun, și după 20 de ani NASA a considerat că rezultatele sunt nesemnificative pentru a menține comisia în continuare și a desființat-o. Dar acum vedem că din arhivele secrete ies tot mai mult la iveală dovezi că observațiile acestea au avut niște baze reale, că au fost fotografiate, filmate, obiecte acestea care
total, ies complet din sfera de înțelegere prin prisma fizicii pe care o cunoaștem noi. Eu sunt convins că există viață în afara terei noastre. Ar fi imposibil, absurd să considerăm că numai pe această planetă mică, pe Pământ, în galaxia noastră, să nu spun în tot universul, ar exista viață. Gândiți-vă ce ar însemna ca viața se dezvoltat sub o anumită formă, nu spunem neapărat sub forma aceasta umană pe care o cunoaștem noi, doar cu 1000 de ani înaintea vieții de pe Pământ. Ceea ce 1000 de ani este un infinit mic la nivelul vârstei universului. Doar cu 1000 de ani? Cum eram noi acum 1000 de ani și cum ne imaginăm că vom fi peste 1000 de ani? Aceasta este diferența între noi și ei. Ei care vom vedea. Haideți să facem un pic și mai zoom out. Am stabilit deja că viața este o excepție și este un miracol prin cumulul de factori necesari ca să se creeze supa aia primordială. Trebuie să ai apă în zona Goldilocks, adică să se și înghețe, să se și evapore ca să avem o atmosferă. Trebuie să întâlnească toate mineralele acolo în supa aia ca să începi să ai chimie organică. Toate lucrurile astea la un loc să se întâmple aici și după aceea să nu ai un eveniment de extincție, un extinction event, care să distrugă viața din acel miracol. Toate condițiile astea sunt destul de rare și dacă cineva într-adevăr a reușit, a mai apărut altundeva viață sub orice altă formă, eu cred că ar trebui să fie curioși în legătură cu ce facem noi aici. Dar e discutabil, de aceea probabil s-a și dezvoltat acest fenomen OZN, în sensul că noi am putea fi studiați de alte inteligențe care și-au trimis mesagerii pe Pământ. Da. Au fost și întâlniri de gradul 3, care le povestesc cu oameni serioși, adică pe care chiar îi crezi, băi, ăsta chiar a văzut ce a văzut. Nu halucinează. Nu are halucinații. Din păcate, la câte telefoane bune avem și la câtă tehnologie avem, toate pozele alea sunt proaste. Aș vrea și o filmare 4K cu un extraterestru sau cu un OZN. Dacă am fi pregătiți, am spune, bine, acum intră în scenă, vino și te fotografie, probabil că ar fi așa ceva. Dar dumneavoastră știți lucrurile astea la mâna, să zicem așa, la mâna a doua, dar ați vorbit cu oameni care au văzut cu ochii lor. Da. Din păcate n-am văzut și eu, că aș fi fost tare curios să văd. Dar credeți că există? Dar cred că există, da. De ce credeți că ne studiază și nu fac contact direct cu noi? Vedeți de ce am studiat noi fauna din junglă, de exemplu, și nu am interferat cu ea să distrugem anumite ființe, să le favorizăm pe altele. O studiem și vedem cum se dezvoltă. Probabil că și ei ne studiază să vadă cum ne dezvoltăm. Nu știu dacă la un moment dat, când sunt pericole majore pe Pământ, când se apropie o catastrofă nucleară sau ceva, să intervină. Dar se pare că ne observă mai ales în astfel de momente. Se pare că obiectele acestea neidentificate sunt văzute mai ales aproape de instalații nucleare. Da, așa se pare. Din ceea ce s-a publicat până acum este adevărat. Mi-e greu să spun ceva, să fac afirmații. Nu am nicio bază științifică pentru a face vreo afirmație în sensul acesta. Sunt pur și simplu observații. Și la mâna a doua sau a treia. Da. Că dacă le-aș fi văzut personal, aș fi povestit ce am văzut eu și ce am interpretat eu. Dar așa am citit și eu din ce au citit alții și mai departe. Acum, totuși, noastră ați făcut fizică serios, ați studiat, nu sunteți un turist spațial. Ei, da, e adevărat și asta. Și atunci trebuie să vă întreb, dacă înțelegem cât de rară este viața, dar și cât de mare este universul, noi n-am apărut decât de niște milioane de ani. Viața în forma asta bipedă sau de orice altă formă care se ridice, să iasă din supă, dar are niște, hai să zicem, 10 de milioane de ani, dar la scara universului este așa. E adevărat. Și atunci, noi am început să emitem lumină și radiație electromagnetică doar de vreo 200 de ani? Să zicem. 200 de ani, încă o dată, la scară cosmică este puțin. Da? Ca cineva să urmărească evoluția acestei forme de viață care se ridică de pe suprafața unei planete, începe deja să folosească energia atomului și are gânduri de explorare spațială, trebuie să ne observe ori să fie vecin cu noi, ori să aibă o metodă de a vedea mai repede decât lumina și să călătorească mai repede decât lumina. Da, și aici este o problemă de fizică extraordinară. Să nu uităm că descoperiri în fizică se fac permanent. Să ne gândim că noi nu suntem deținătorii tuturor teoriilor posibile existente în fizică. Mă rog, s-a descoperit teoria relativității generalizate, mergem pe multe deducții foarte abstracte prin matematică și fizică.
Dar ceea ce observăm sau ceea ce s-a observat în domeniul OZN-urilor care își schimbă la viteze foarte mari direcția de deplasare, iar dacă ar exista ființe în interiorul lor aceasta, nu ar avea de suferit. Cum se realizează acest lucru? Noi încă nu stăpânim câmpul gravitațional. Probabil că ei îl stăpânesc. Noi îl studiem, vedem că face parte dintr-o teorie generală a câmpurilor, cu particularizări, etc., dar nu am reușit să creăm o antigravitație cu care ne-am putea deplasa în spațiul cosmic mult mai rapid, iar oamenii la bordul ei să nu simtă acea viteză sau poate chiar accelerație, că viteza nu se simte, accelerația se simte în principal. Deci mai avem încă multe de descoperit pentru a investiga universul îndepărtat. Să nu uităm de asemenea că a existat programul SETI, program american în principal de studiere a posibilității de recepție a unor semnale inteligente din spațiul cosmic, că anumite semnale au fost recepționate și au fost interpretate ca posibil venind de la ființe inteligente, dar de unde, cum, cine sunt acelea, e mult prea departe pentru a face o descoperire. Să nu uităm că în sistemul nostru planetar, în sistemul solar, ne-am descoperit deja că pe mulți sateliți naturale, altor planete, Saturn, Jupiter și mai departe, și pe alte planete, există apă. Și există multă apă. Sunt sateliți naturali pe care există mai multă apă decât pe Terra noastră și ei sunt mai mici ca dimensiune. Noi considerăm că una din condițiile necesare pentru dezvoltarea vieții în forma pe care o cunoaștem este existența apei. Dar pe un singur satelit am ajuns să proiectăm o sondă terestră pe Titan, iar aceasta a supraviețuit în atmosfera de azot de acolo câteva minute și a mai transmis niște date. Sunt planificate sonde interplanetare care să ajungă în preajma unor astfel de sateliți naturale ai altor planete. În engleză le spune moon, ca și lună. Lunii ale altor planete, dar mă rog. Sateliți naturali. Numai că oportunitatea, fereastra de lansare a unor nave cosmice pentru astfel de misiuni foarte îndepărtate este redusă. Este la câțiva ani odată. Să nu uităm că în timp ce Pământul face o rotație completă în jurul Soarelui într-un an, Marte, care este cea mai apropiată planetă, face aceeași rotație completă în 2 ani terestri, iar alte planete mari în mult mai mulți ani. Deci trebuie să ne poziționăm în așa fel încât Pământul nostru să aibă o poziție favorabilă față de acele planete pentru a putea lansa nava să-și ajungă în preajma lor. Deci, la nivelul de generație... trec așa, că nu pui pe navigație și dai engage. Ei, nu, bineînțeles. Hai să se potrivească planetele. După aceea să folosești accelerația gravitațională altor planete pentru a le devia spre ținta spre care o țintești tu, etc. Deci suntem primitivi la nivel spațial. La nivel de generație este foarte greu să venim cu rezultate concrete. Toate aceste studii pe care le facem, cu tehnologia existentă la momentul lansării unui astfel de obiect, care după 20 de ani, când ajungem preajma acelei planete, pe Pământ este de mult depășită, dar ea furnizează datele pentru care a fost planificată să le furnizeze. Toate acestea se adună în timp, se interpretează. Deci viața unui om este insuficientă pentru a ajunge la niște concluzii relevante din punctul acesta de vedere. Cam câte vieți de om credeți că mai este nevoie ca să călătorim mai repede decât lumina? Nu pot să fac o estimare. În tot caz, mii de ani, cel puțin. Pentru că oamenii de știință asta spun că asta este marea barieră. Să ajungem la viteza luminii și să o și depășim. Da, conform teoriei lui Einstein, dacă ajungem la viteza luminii, timpul se oprește. Corect. Deci, la viteza luminii rămânem la fel de tineri și peste 1000 de ani. Dacă zburăm permanent cu viteza luminii. Da, numai că dacă ne întoarcem... Cel puțin teoretic. Găsim alt pământ. Exact. Dacă îl mai găsim acolo. Dacă îl mai găsim, corect. M-aș mai întoarce un pic la viața noastră. Crin, asociat noastră, ați luat-o cu noastră cu 2 copii mici, Da. 3 și 5 ani. Da. V-ați mutat... Când ne-am întors, 35 ani. Când am plecat, aveau 3 luni și 2 ani și 3 luni. Fantastic. Cât de complicat este să-ți iei familia, să te duci într-un astfel de loc, după aceea să te întorci acasă? Deci a fost o premieră pentru noi. Deci totul era nou, totul era inedit. Nu am mai avut astfel de experiențe.
Practic, în România ne-am căsătorit când eram studenți, nu aveam o locuință, fiecare locuia la părinții lui sau, mă rog, după ce ne-am căsătorit, mergeam împreună, fie la unii, fie la alții. S-a născut băiatul cel mare când eram încă studenți, Cătălin, chiar fiind bebeluș, fiind foarte cu minte, soția îl ducea la seminare și îl lăsa pe ultima bancă, la un moment dat ieșea cu el, îl arăpta. Deci au fost situații de acestea, inedite, dar vă spun, am avut o viață normală. Nu consider că am avut o viață plină de griji. Pentru vremurile Pentru alea. vremurile acelea și Era- pentru dezvoltarea noastră, inclusiv socială. Dar la un moment dat ni s-a oferit posibilitatea aceasta de a trăi cu familia în altă parte, de a merge, a fost una din condiții să ne luăm familia în orășelul Stelar și a locui împreună, inclusiv din punct de vedere al liniștii noastre psihologice. Ce se întâmplă cu cei mici, ce se întâmplă cu soția. Pe când așa în fiecare seară îi vedeam, aveam viață de familie normală, mergeam la servici ca oricine altcineva, mergeam 8 ore pe zi, plecam dimineața, veneam după masa. Că munca noastră era total deosebită, era inedită, asta este alt lucru. Dar eram oameni obișnuiți cu serviciu, care mergeam la muncă și aveam familie. Pentru că atunci când am ajuns acolo, mai erau reprezentanți din încă, sau au mai venit paralel cu noi, din încă 4 state, 5 și am fost în total. Pentru toți, tot ce se întâmpla acolo era în premieră și inedit. Și atunci entuziasmul ăla, cred că... Entuziasmul acela cumva s-a păstrat. Da. Noi am început să interacționăm între noi, soțiile au început să interacționeze. Desigur, a fost mai greu până au învățat limba rusă, pentru că nu o cunoșteau. Copiii au învățat? Copiii au învățat atunci, din păcate au uitat limba. Și prefera să țină minte. Aș fi preferat să țină minte. Orice limbă este. Dumneavoastră sunteți încă fluent în rusă. Da, eu vorbesc curent limba rusă. Ați mai avut interacțiuni cu ei? Avem profesionale din când în când, avem congresele acestea internaționale ale Asociației și decorat Spațiului. relativ recent. Nu recent. Am fost decorat după zborul cosmic și după aceea în 2011 am mai primit o decorație alături de alți astronauți din De lume. la faimosul Medvedev. Exact. Inclusiv 3 americani au fost decorați atunci pentru contribuția lor la dezvoltarea activităților cosmice. 11 străini au fost atunci decorați. A fost o onoare că m-am aflat printre ei, deci la nivel internațional s-a apreciat activitatea mea ulterioară. Da, am fost decorat de președintele de atunci, Medvedev. Și trebuie să vă spun că am reușit să obțin în timp și de la președintele Putin și Medvedev autografe. Pentru că nu numai alți oameni iau autografe de la astronauți, și astronauții mai colectează autografe de la personalități din lume. De la președintele Putin, în momentul în care am devenit ambasador în Federația Rusă, în 2004, era o perioadă în care se căuta dezvoltarea relațiilor economice, în primul rând, cu Federația Rusă, economie pe care o pierdusem de mult timp. Da. Și când am prezentat scrisorile de acreditare, întâmplător îl cunoscusem cu câțiva ani înainte la o reuniune de astronauți, tot la Moscova, și am făcut fotografii cu mai mult un grup de astronauți împreună. Într-o fotografie apăream și eu și el, am printat-o, am luat-o în buzunar și după ce ne-am prezentat scrisurile de acreditare, i-am cerut autograf pe ea. Și mi-a dat, fără nicio problemă. Cu președintele Medvedev am un plic prima zi cu evenimentul care era acolo și tot așa, după ce s-a terminat toată partea oficială, m-am dus și l-am rugat să-mi dea un autograf. Mi-a scris pe plic Udaci, succes, mi-a semnat, am pus data, îl păstrez amintire. Desigur, am mai avut în timp autografe de la personalități, prim-miniștri, președinți. Le păstrez într-o anumită colecție de familie, nu le-am făcut publice, dar există acolo undeva. Nu le puneți pe pereți cum au făcut? Nu. Cum a făcut Trump cu poza cu Putin, a pus-o deasupra familiei în birou oval. Ei, nu, nici chiar așa. Desigur, există divergențele politice între statele noastre. Eu respect, normal, opiniile statului meu, pentru că sunt român, reprezint România, trebuie să prezint punctele de vedere ale noastre. Desigur, atunci când avem justificări foarte serioase, dar asta nu înseamnă că dacă m-am pozat cu diferite personalități care sunt în disgrație acum, trebuie neapărat să fac tam-tam sau să fac caz de lucrul acesta. Dar totuși, dumneavoastră sunteți unul dintre beneficiarii părții bune, prietenoase, de cooperare a Uniunii Sovietice și a Federației Ruse ulterior. Să nu uităm că la nivelul Națiunilor Unite, acolo unde, în cadrul acestui comitet pentru explorarea pașnică a spațiului extraatmosferic, eu am reprezentat România încă din 1992.
acolo unde am ajuns să devin, prin votul tuturor statelor membre, președintele acestui comitet de 2 ori, în 2 mandate. De asemenea, am făcut parte din multe grupe de lucru, mi-am dovedit experiența și profesională și diplomatică într-un acest context. Atunci când organizez ceva nou, cum spuneam că am organizat acea echipă de acțiune pentru consultări în privința activităților lunare, a trebuit să conving reprezentanții multor state care au poziții antagonice să ajungem la un consens și să aprobăm acest lucru. Și a trebuit să aduc argumente necesare care să reliefeze avantajele și acelui stat. Ei, toate acestea se fac prin negocieri. Acolo nu există vot, doar în Consiliul de Securitate ai vot la ONU. Așa e partea Comisia diplomatică. de dezarmare, da. Ați devenit abil și experimentat în partea de diplomație. O navigați destul de bine. Cu toate astea sunt convins că nu este ușor. Mai ales în astfel de vremuri. Nu este deloc ușor. Pentru că noi păream că suntem cu Occidentul și cu americanii. Acum nu mai știm sigur, tocmai ce s-a încheiat conferința de securitate de la München. Da, e adevărat. În legătură cu Putin, de acum suntem lămuriți, nu? Da. Cred că lucrurile sunt clare. Cu toate că are niște fani aici pe la noi. Cu toate că... Da, ce să zic? Nu vi se pare totuși o coincidență că aceiași oameni care sunt fani americanilor, sunt și fanii rușilor în același timp, unii dintre ei? E greu să explic acest lucru. Eu în contextul acesta politic nu am intrat efectiv. Ba chiar am evitat să intru pentru a nu mă compromite profesional. De ce? Pentru că eu țin în continuare... Dar mai este loc pentru această sârmă de pe mijloc? Când asta sunteți deja operați ca un diplomat de carieră. Sunteți. Da, operez, e adevărat. Da? Și atunci, în tot contextul ăsta în care avem marile puteri care trag efectiv de Europa asta în toate direcțiile, dumneavoastră încă încercați să vorbiți despre ce mai putem face împreună. Mai este loc de... Este loc. De a mai face așa ceva? Indiscutabil este loc. Uitați-vă ce se întâmplă la bordul Stației Cosmice Internaționale. Deci în domeniul de unul dintre ultimele exemple pilotate, rușii și americanii merg în continuare împreună. Investiția făcută în această Stație Cosmică Internațională e atât de mare și dezavantajul unui conflict între ei, inclusiv în domeniul cosmic, este atât de mare și el, încât acolo au convenit să meargă mai departe reciproc avantajos. Gândiți-vă că acum ne uităm puțin ce s-a întâmplat în Groenlanda la Anchorage, când s-au întâlnit președintele Putin și președintele Trump. Toate discuțiile de acolo au rămas secrete, dar se pare... În Alaska. În Alaska, da. În Alaska, scuze, nu în Groenlanda, în Alaska. Se pare că au convenit ceva. Niște lucruri care rămân deocamdată confidențiale și pe care le urmăresc într-o anumită formă. Desigur, cu spontaneitatea președintelui Trump, cu anumite schimbări datorită firii lui, modului de acțiune, eu sunt convins că anumite lucruri au rămas convenite. Anumite lucruri care pot să schimbe la un moment dat soarta lumii, inclusiv soarta Europei, și pe care noi încă nu le cunoaștem și nu ne orientăm după ele. Îmi dați voie să speculeți? Da. Arme nucleare în spațiu? Sunt interzise. Oficial, sunt interzise oficial și nu se duc. De ce? Au fost experimente nucleare în spațiul cosmic, în perioada în care încă nu existau tratatele internaționale, la începuturile cosmonautice. În schimb, o explozie nucleară în spațiul cosmic produce atât de mult rău tuturor sateliților, prin radiațiile puternice, le scoate din funcțiune electronica. Nu numai a lor dușmanului posibil, e și a lor tăi. Deci, o armă nucleară în spațiul cosmic produce distrugere totală a tuturor celor care activează în spațiul cosmic. Să spunem așa. Ok. Deci, nu armele nucleare în spațiul cosmic. În schimb, în spațiul cosmic se folosesc surse de energie nucleare. Sursele de energie nucleare sunt cu totul altceva decât armele nucleare. Ne explicați un pic, că mi se pare fascinant. Sigur, cum facem curent? De unde e așa curentul un satelit? O microcentrală nucleară. Deci, până acum nu foarte mulți ani, rușii erau cei mai mari specialiști în construirea de microcentrale nucleare care să producă energie la bordul navelor cosmice, sateliților. Aceste microcentrale nucleare nu erau folosite însă și nu sunt încă folosite la bordul navelor cu oameni la bord. Produc o anumită radiație în jurul lor.
ultimele norme care au fost adoptate, negociate mulți ani de zile și adoptate tot în cadrul Comitetului ONU pentru explorarea pașnică a spațiului extraatmosferic, stabilesc niște norme tehnice obligatorii pentru aceste surse de energie nucleară în spațiul cosmic. Gândiți-vă că o astfel de sursă nucleară care are 1 metru pe jumătate de metru în diametru poate să producă câțiva kilovați oră timp de 20 de ani. Kilovați în fiecare oră. Da, kilovați în fiecare oră. Gândiți-vă că o sursă de aceasta ar putea să asigure funcționarea întregii stații spațiale internaționale pentru foarte mulți ani, fără baterii solare. Astfel de surse de energie nucleare sunt foarte necesare în zborurile interplanetare. Gândiți-vă că un satelit care se îndepărtează mult de Soare nu mai are capacitatea ca doar cu ajutorul unor baterii solare să producă energia necesară funcționării sistemelor lui. Și atunci, automat, trebuie să pui o sursă care să funcționeze ani de zile, 10 de ani dacă se poate, care să fie cât se poate de compactă și care să fie fiabilă. Și astfel de surse se folosesc în spațiul cosmic. Inclusiv pentru lună, explorarea lunii nu va fi realizată doar prin programul Artemis. Este adevărat că la programul Artemis, la principiile programului Artemis, din punct de vedere juridic, au aderat 54 de state până acum, iar România a fost în prima jumătate. Pe de altă parte, chinezii dezvoltă propriul lor program lunar. Ei au anunțat oficial că prin anul 2028-29 vor avea primul chinez pe suprafața lunii, iar aici competiția este mare între China și Statele Unite. De aici vine competiția nouă de care vorbeam la început. Exact, competiția mare și s-ar putea să nu fie de mirare, așa cum tot este amânat lansarea navelor americane, ca un chinez să ajungă să pună piciorul pe lună în cadrul acestui nou program înaintea americanilor. Totuși, recordul direct rămâne. 69, primul om pe lună a fost american. De aceea se și dezvoltă competiția pentru Marte acum, pentru că americanii au luat-o înainte altora cu competiția pentru Marte, au inclus-o în programul NASA. Președintele Trump a declarat lucrul acesta, tocmai pentru a fi siguri că primul pământean care pune piciorul pe Marte va fi american. În numele întregii omeniri, desigur, vor fi făcute declarații foarte interesante, stufoase, dar va fi american. Deci competiția există în continuare. Dar revenind la energia nucleară, mă gândesc, spre exemplu, la premierele de pe suprafața lunară, unde avem deja explorare, inclusiv pe zona întunecată, unde nu bate niciodată soarele, este extrem de frig. Nu. Aici este o mare greșeală care se face. Nu este zona întunecată. E zona nevăzută de pe Pământ. Pentru că soarele bate și acolo. Doar că luna, când se rotește în jurul Pământului, ne arată aceeași față. Din punct de vedere al dinamicii spațiale, ea astfel este orientată încât să fie cu aceeași față spre Pământ. Okay. Noi nu vedem partea aceea, dar acolo este soare, este explorată. Au fost trimis, chinezii au un rover care se plimbă pe suprafața nevăzută de noi a lunii. Deci nu e întunecată. Așa ca să fim clar. Ok. Dar pentru a avea energie și să nu fii dependent de panourile fotovoltaice, cum s-a întâmplat, spre exemplu, și cu roverele de pe Marte. Deci tot energie nucleară se va folosi. Deci, pe de o parte, chinezii spuneau că construiesc pe lună o stație internațională de cercetări lunare, care va fi automată. Deci niște module care se vor asambla pe lună vor efectua cercetare științifică. Desigur, în viitor și astronauții vor putea veni și începe să lucreze, dar ea este făcută să acționeze și să opereze autonom. Aceasta va fi alimentată de o sursă de energie nucleară pe care tot posibilul să o pună la punct rușii în caza acordului pe care l-au de cooperare în cadrul acestui program lunar chinezesc. Dar, în esență, cum funcționează o astfel de centrală? Este ceva magic acolo sau, că din câte înțeleg, e, la urmă, în principiu destul de simplu? Exact cum funcționează centralele nucleare pe Pământ. Încălzesc un mediu care produce energie în final, pune în mișcare. Dar cum se trece de la căldură la energie electrică? Păi să întrebăm un nuclearist cum se trece de la căldură la energie electrică. Desigur, prin căldura creată sunt puse în mișcare mecanisme care produc energie electrică. Okay. Deci nu se transformă radiația efectivă în energie electrică. Exact. Deci, putem da
pe Google sau Evident. pe inteligența și avem toată descrierea completă a unei astfel de centre. Dar e interesant că facem asta de niște zeci de ani. Dar uitați că discutăm cu americanii să instalăm undeva la Doicești era vorba să instaleze niște centrale S-a aprobat nucleare. săptămâna asta. Da, vedem în final, pentru că este un experiment. Deocamdată sunt experimentale. Și dacă facem socoteala cât costă față de centrala de la Cernavodă, care investiția încă în 2 module ar fi mai eficientă decât cumpărarea acestei tehnologii de la americani, rămâne de văzut. Acum aici dictează și interesele politice majore, nu numai economia. Nu că mi-ați fi cerut, dar părerea mea este că ar trebui să băgăm toți banii urgent și în reactoarele 3-4 și să mai punem și niște SMR-uri în astea peste tot, că nu avem destulă energie pentru cât ne trebuie. Pentru viitorul în care intrăm acum. Da, să nu uităm că noi mai și exportăm ceva energie. Ne-am asumat o obligație pentru Moldova și exportăm din această energie. Acestea ar trebui să producem cu cât mai multă, cu atât mai bine, ținând cont dacă am dezvoltat și noi, așa cum dezvoltă statele puternice acum, niște capacități de inteligență artificială care ar consuma foarte multă energie și le-am construit și în România. În primul rând am devenit bogați prin acelea și valorificarea lor. Exact. Apoi, dar să vedem. Elon Musk a declarat public că deja fabrica de automobile consumă mai puțină electricitate decât fabrica de procesare de date a lui Tesla. Exact. Și ăsta este adevărul. Gândiți-vă, doar să procesăm ideea asta că în momentul ăsta, da, inclusiv în zona industrială, cantitatea de energie necesară să asamblezi obiecte este inferioară procesării datelor care să miște acele echipamente. Asta e viitor. N-avem decât să gândim strategic, să investim în ce trebuie. Dar are cine gândi strategic la noi? Nu știu. Păi aici vreau să vă întreb pe noastră, pentru că ați fost inclusiv la Agenția Spațială Română. Da. Sunteți mulțumit de cum ați luat-o și cum ați lăsat-o? Sunteți mulțumit de ce este astăzi acolo? De cum am luat-o și cum am lăsat-o eu, am fost mulțumit. De cum a fost preluată de Marius Piso, care a fost președintele ei după mine și a fost președintele ei 18 ani, timp în care am avut numeroase realizări, numeroase dezvoltări naționale și internaționale. De asemenea, am fost foarte mulțumit. Sunt însă grupuri de interese care au reușit să învingă, căutând să pună mâna pe agenție ca o sursă posibilă de proiecte și de venituri. Numai că aceasta este o instituție 100% extrabugetare care trebuie să câștige din propriile proiecte, inclusiv internaționale cu Agenția Spațială Europeană. Iar acele proiecte nu știe să le facă oricine. În primul rând, au lucrat la aceste proiecte oameni care s-au specializat în timp, care prin intermediul unui program național care s-a numit STAR și care a fost întrerupt în 2019 de Ministerul Cercetării, au avut finanțare pentru a ajunge la nivelul de a accesa programe europene. Acel program s-a întrerupt, specialiștii cu noua conducere pusă politic, pur și simplu, și care a făcut praf Agenția Spațială Română. Investițiile noastre, sau mai bine zis, contribuția noastră la Agenția Spațială Europeană erau stabilite la un anumit procent din PIB. Și acelea trebuiau să crească treptat pe măsură ce noi asimilam tehnologia. Aici nu e vorba numai de cercetare teoretică, nici pe departe. Agenția Spațială Europeană acum ne reprezintă o instituție care te ajută să investești în tehnologie și în industrie. Lucruri care produc, care te fac sau îți oferă posibilitatea să păstrezi proprietatea intelectuală și tehnologică, deci să faci bani din aceasta, să le valorifici. Deci, toate statele europene care sunt membre ale ESA au înțeles acest lucru și au investit foarte mult. Spania s-a dezvoltat mult, Italia s-a dezvoltat mult datorită acestor tehnologii. Multe alte state. Cine a capturat rosa? Ei, la noi, ultima declarație făcută de Agenția Spațială Română, la ultimul Consiliu Interministerial, a fost că ne scădem investiția cu 35%. Pentru că nu are cine să asimileze acele programe să le facă în România. Nu că nu are, nu știm cu cine sau nu știm noi. Nu știu cei care sunt acum cu cine să le facă. Au adus numeroși asistenți, noi, cadre didactice din Politehnică, să completeze numele de locuri în Agenția Spațială, lăsate în urmă de specialiștii care au plecat, care nu au mai dorit să lucreze cu actuala conducere, care e un fel de poliție, practic, nu cercetare. Aceștia încă nu au capacitatea de a face programe europene. Sunt implicați, iau niște bani, li se dau niște salarii,
Au scăzut veniturile la Agenția Spațială Europeană. Cum vrei să faci știință cu oameni care nu sunt mulțumiți cu ei înșiși? Care nu sunt mulțumiți cu traiul pe care l-au? Deci aproape la jumătate au scăzut veniturile celor care au rămas în Agenția Spațială Română. Ce să facem? Asta este. În jurul unor astfel de instituții care se concentrează pe cercetare, apar industrii. Da, indiscutabil, numai trebuie să știi să transformi în industrie acest lucru. Noi ci că am fi jucători pe piața de drone, dar de sateliți nu. Vedeți, există, am să dau exemplu unei simple companii, se numește RISE, Romanian in Space Engineering. Această companie, care are peste 40 de angajați acum, a fost dezvoltată dintr-un startup finanțat de Agenția Spațială Română, în perioada în care era condusă de Marius Piso. Acest startup s-a dezvoltat din studenți inițiali, fizicieni, aeronaviști, care au investit în crearea unui sistem de verificare a unor subansamble de nanosateliți. Nanosatelit e un satelit de 10 pe 10 pe 10 cm. Băieți încet încet au învățat, s-au dezvoltat, s-au organizat ca o companie privată separată, independentă, au intrat într-un circuit internațional, deja sunt furnizori de sisteme GPS pentru sateliți și deja de anul trecut au la bordul Stației Cosmice Internaționale, printr-un program european, un experiment, DropCall se numește, care studiază combinarea a două picături de lichide diferite, de tipuri diferite în spațiul cosmic, un experiment foarte apreciat și care funcționează în continuare. De asemenea, aceștia au construit un satelit care e format din câteva module de aceste nanosateliți de 4x4x4, care să determine modul în care sunt identificate anumite sisteme radar de perturbații ale comunicațiilor spațiale și așa mai departe. Ceva de genul acesta. Acest satelit urmează să fie lansat cu o rachetă. Contractele cele mai operative sunt cu Elon Musk, cu Falcon, cu SpaceX. Inclusiv Agenția Spațială Europeană lansează cu astfel de sateliți. Pe lângă aceasta există variantele de lansare cu Ariane 6 acum sau cu Vega. O lansare de aceasta costă cam 700.000 de euro. Ministrul Apărării se întreabă dacă merită această investiție în a lansa acest satelit și dacă se poate garanta că acest satelit va funcționa sigur și va furniza date. Niciodată nu poți să garantezi 100% ce se întâmplă cu un satelit. Niciodată nu poți să garantezi dacă racheta aceea nu se întâmplă ceva cu ea pe perioada de lansare. Un astfel de satelit se asigură. E adevărat pentru o sumă considerabilă, dar care acoperă pe departe valoarea lui și lansarea. O rachetă care se lansează de pe un avion F-16 costă 500.000 de euro, iar lansarea aceasta 700.000. Normal că merită lansarea, chiar dacă este un experiment. Dar în mod singur acest satelit, cu experiența pe care au, era să spun copii față de mine, acești specialiști deja merită lansată. Chiar și pentru mândria României de a lansa un satelit în spațiul cosmic și care este programat să funcționeze, să furnizeze niște date importante, inclusiv pentru sistemul de securitate românesc. Mă așteptam ca până acum, la cât know-how avem aici, la cât de deștepți sunt copiii ăștia, am văzut niște rachete, iar niște prototipuri de rachete foarte interesante la copiii din Politehnică. Deci, da. Avem în continuare creier aici, doar că îmi spuneți că Ministerul Apărării nu are niște sute de mii pentru un pic de ride sharing. Trebuie să înțeleagă în primul rând tot acest context. În momentul în 2026, nou, în 2026 încă trebuie să... Și nu este deloc documentat asupra ce s-a făcut până atunci. E greu să spui că ia o decizie în cunoștință de cauză. Ce ați vrea să știe? E greu să spun ce aș vrea să știe. Da, ați ajuns la Radu Miruță? Nu, n-am ajuns și n-am avut o legătură directă până acum cu el. Atunci ce îi scapă? Cred că multe și în urma lui. În primul rând trebuie să aibă încredere în ceea ce s-a realizat până acum, pentru că au fost alte generații care n-au depins neapărat de un anumit ministru, dar de anumite departamente care au contribuit la anumite cercetări, studii, au ajuns la niște concluzii. Deci să consider că o concluzie trasă de un anumit departament de specialitate a fost o concluzie politică și o schimb radical și tu vrei alta. Din păcate, nivelul de înțelegere al
conducătorilor diferitelor instituții românești este că cei care au fost înaintea lor au făcut lucruri rele. Deci să considere că au făcut lucruri rele. Mulți Și dintre că tu cei trebuie să vii să schimbi complet, să schimbi radical tot. Desigur, nu schimbă Miruță tot, dar anumite lucruri nu le percepe la nivelul extrapolitic. Dar știm cu toții că este în spațiu public, MAPN-ul are bucăți importante putrede de corupție. Are, într-adevăr, dar nu numai MAPN-ul, au multe ministere. Au fost create condițiile pentru această corupție în România, din păcate. Deci nu l-aș învinovăți de reavoință, ci poate mai degrabă Nu, de nici lipsă nu de de informație. reavoință, lipsă de informație, poate și lipsă de înțelegere a unor evenimente, procese, contexte în care trebuie realizate anumite lucruri. 2026 și noi încă mai dăm un reset. Am dat prea multe reseturi până acum. Și stagnăm. O dăm înapoi de multe ori. Pentru că suntem în fața unei noi revoluții și mi se pare că discuția cu noastră vine la un moment important. Suntem într-un moment cheie al speciei noastre. Specia asta care s-a desprins de pe crustă, s-a dus în spațiu, sunteți singurul român care a ajuns acolo, astronautul 103, Da, exact. așa. Să vedeți insigna aceasta? Aceasta este insigna universală de astronaut. Așa se numește, a fost introdusă de Asociația Exploratorilor Spațiului Cosmic. Toți cei care zboară în spațiul cosmic sau au zburat până acum primesc o astfel de insignă. Pe spatele ei, este din aur, este gravat numărul tău, al câtelea în spațiul cosmic ai ajuns, iar la mine este gravat numărul 103. În vremurile noastre, performanța asta nu mai este atât de rară, începe să devină, cum zicem în engleză, commoditized, devine un bun, o marfă. Am avut-o pe Katy Perry, care s-a dus în spațiu și nu este singura. Inclusiv Elon Musk are un contract cu un artist japonez să meargă în jurul lunii. A avut, s-a anulat. S-a anulat Nu l-a realizat în timp și au anulat contractul. Au anulat. Dar cu toate astea, eu cred că în viitor vom vedea mai mulți visători și artiști decât astronauți în spațiu. Totuși, să facem o deosebire între, hai să spunem, în primul rând, între bungee jumping în spațiul cosmic, în sensul, spuneai de Katy Perry. Deocamdată, navele Blue Origin, a lui Jeff Bezos, cu oameni, zboară pentru 11 minute. Deci ai decolat, ai ajuns în spațiul cosmic la 110, la mustață. Normal că vezi cerul negru. Stai 4 minute în imponderabilitate, timp în care te deschizi, te desfaci de centuri, plutești acolo, faci selfie-uri grămadă ca să te întorci cu ele jos, te legi imediat în centură și ai aterizat cu parașuta. 11 minute durează acest salt balistic. Deci eu îl consider pe un bungee jumping. Scuzați-mă. Nu, da, așa e. Cu toate acestea, oamenii aceia au atins spațiul cosmic. Numărul lor a depășit 140. Iată. Deci, de la începuturi, când americanii au lansat primele avioane X-15 și acei piloți de avioane care au ajuns pe la 65 de kilometri altitudine au fost catalogați de astronauți, au intrat în categoria de astronauți, chiar dacă n-au făcut zboruri orbitale, și până acum sunt cam 140 de oameni care au făcut astfel de zboruri suborbitale. Sunt însă 632 în ziua de astăzi care au efectuat zboruri orbitale, cel puțin o orbită în jurul planetei, la bordul unei nave cosmice. Aceștia sunt adevărații astronauți. Între ei deja sunt foarte mulți amatori care au zburat ca turiști în spațiul cosmic, care au zburat pentru câteva zile, pentru o săptămână, chiar mai mult timp la bordul Stației Cosmice Internaționale. Între echipajele trimise cu ajutorul firmei SpaceX, echipaje care și-au plătit zborurile cosmice, în care exista cel puțin un miliardar care și-a permis să arunce câteva sute de milioane de dolari. Care nu să ajungă, dacă n-a ajuns, nu, și la NASA. Exact. Coincidență nu cred. Da. Jared Isaacman, care a zburat de 2 ori în spațiul cosmic, plătindu-și zborurile cosmice, o persoană foarte determinată, un miliardar care știe cum să facă bani și cum să-și exploateze industria pe care a creat-o, devenind acum foarte pasionat de zborul cosmic, are și brevet de pilot pe avioane cu reacție. Deci să nu uităm că omul acesta este determinat să facă lucruri senzaționale. Și a ajuns șeful NASA. Să vedem cum orientează programele și cum le eficientizează în primul rând. Și aici vedem un mariaj important între cercetare, dezvoltare, business
lucruri care merg înainte. Mă întorc în România și noi ce avem? Pentru că vedem bătălii din astea, competiții pe internet în spațiu. Vorbim despre rețele de lasere care să dubleze internetul în spațiu, astfel încât să nu pice în caz de. Apoi vedem de soluții de internet către pământ de acolo foarte rapide, cum sunt soluțiile de la Starlink, care acum încep să fie concurate și de alți furnizori care încep să accelereze și ei. Inclusiv eu folosesc o astfel de la antenă Starlink undeva la țară, în Banat, unde am o casă bătrânească moștenită. Până și în Europa, unde teoretic avem fibră optică, acoperire peste 90% din suprafața, nu ar să fie undeva un nod de fibră optică, tot o soluție din satelit ajunge să bată. Și sunt locuri în țara asta, vorbesc des cu prietenii mei de la Salvamont, unde nu au nici măcar semnal la telefon. Dacă rămân acolo nici măcar stația sau telefonul, dacă se întâmplă ceva cu ei, tot prin satelit trebuie să anunțe la bază. Spuneam de cea casă bătrânească a mea se află într-un loc unde nu există telefonie mobilă. Iată. Este ecranată de câțiva dealuri și n-au pus o antenă pe deal să aibă și oamenii aceea telefonie mobilă. Au tras fibră optică însă acum. Întrebarea este totuși, nu ar trebui să fie un interes strategic pentru o țară care are cercetare spațială, care are know-how, care produce nanosateliți, să pună o constelație pe orbită, astfel încât să avem, că mai nou, nu vorbim doar despre conectivitate, vorbim despre procesare de date în spațiu, de data center în spațiu. Și vorbim de România aici? Haideți să apreciem întâi de ce nu se realizează lucruri în România. În primul rând, există realizări punctuale. Cum spuneam, această firmă, RISE, care deja are sateliți în spațiul cosmic, are experimente la bordul Stației Orbite Internaționale. Nu există un sistem care să le integreze. Ministerul Cercetării n-a reușit până acum să facă o strategie în care ce realizează privatul acela cu firma de stat aceea să fie integrată într-o strategie care să funcționeze. Chiar dacă au fost create, teoretic, strategii, n-au funcționat. Deci, în momentul în care s-a descentralizat tot, s-a pierdut și controlul anumitor domenii de activitate sau anumitor interese strategice. Există interese punctuale. Există interesul firmei X, interesul firmei Y. Există declarații teoretice foarte multe, ne lăudăm. Miniștrii care apar, din nou, s-a făcut ceva deosebit. Dar acestea nu sunt integrate într-o strategie care să ducă la un rezultat concret, palpabil, la nivel național. Din păcate. Deci aici este marea noastră eroare, greșeală. Și pentru că nu are cine să le integreze, pentru că nu este o viziune în acest domeniu. Adică ce vreți să-mi spuneți? Că ar trebui să existe un fel de bursă, un marketplace pentru cercetare, cu business, cu... Indiscutabil ar fi binevenit un astfel de marketplace, pentru că într-o unde ar trebui economie de piață nu realizează statul tot ceea ce trebuie realizat. În schimb, statul trebuie să creeze condiții favorabile. Să le incubeze. În primul rând, trebuie să creeze condiții financiare pentru anumiți actori care să fie atrași de domeniu. Să creeze niște incentives, cum le spunem în engleză, niște avantaje pentru cei care lucrează împreună pe anumite domenii. Că nu-i spui concret cum să realizeze circuitul respectiv. Îi spui că domeniul acesta este important. Haideți să devenim concreți. Da. Dumneavoastră umblați destul de mult în zona asta, asta faceți toată ziua. La ce mai suntem noi atât de buni încât să fim performanți și să devenim o sursă preferată pentru Agenția Spațială Europeană, sau cine știe pentru mai cine? Să nu fim evitați în toată discuția asta despre sateliți, explorare spațială. Vedeți, suntem limitați însăși prin instituțiile care ne reprezintă. Suntem limitați prin aceste instituții. De exemplu, am văzut de curând, sau anul trecut, practic, un e-mail trimis de această firmă RISE, Agenției Spațiale Române, care să le dea doar o scrisoare de recomandare către Agenția Spațială Europeană. Deci, la Agenția Spațială Europeană, instituția care o reprezintă în România, ce este Agenția Spațială Română, garantează credibilitatea pentru anumite firme care depun aplicații acolo. Nu le trebuia decât o scrisoare de recomandare, ei având deja experimente în spațiu cosmic, având la Stația Cosmică Internațională. Nu le-a fost dată, le-a fost refuzată de actuala conducere. Din motive că România nu are suficienți bani să se implice, dar nu era vorba să le dea bani. Era vorba că oamenii aceia să fie doar acceptați cu proiectele lor acolo. Și era foarte simplu. Deci sunt blocaje de felul acesta, care de multe ori sunt făcute din motive de interese personale, interese de firmă,
am eu firma mea, doar pe aceea trebuie să o promovez. Am eu oamenii mei, îi dau la o parte pe ceilalți, acum e timpul meu. Și am făcut praf ce s-a făcut până acum. Avem o grămadă de firme care au contracte și sunt bine mufate la tot felul de contracte, inclusiv pe zona de apărare. Mai auzi din când în când, mai scapă prin presă câte o chestie că încă o dată, am fi bun la drone. Nu prea le-am văzut. Sau că am fi bun la nu știu ce subansamble, nu știu ce componente. Acum ni s-a mai dus vestea că exportăm echipament militar inclusiv Israelului. Vindem castraveți grădinarului. Da, mi-e greu să spun. Bine, suntem buni, hai să zicem că un grup, un colectiv a creat o dronă, dar este integrat acel grup într-un sistem național, este integrat într-o strategie. Da, au făcut, avem nevoie, hai să-i finanțăm suplimentar, hai să-i stimulăm să facă mai mult și mai bine. Nu, voi le faceți facerea? Da, vreau și eu ciubucul meu din treaba aceea. Sau hai să zicem, procentele mele. Îi sugi, le iei energia în loc să le dezvolți. De multe ori acest lucru se întâmplă la nivel național. Ce aș vechi e problemă politică, nu? Da, pleacă de la politică și de la calitatea conducerii, care, mă rog, nu întotdeauna sunt șef de promoție, sau mai bine zis, în ultimii ani nu mai sunt deloc șef de promoție, oameni care să aibă înțelegere, viziune, deschidere. Noastră ați supraviețuit comunismului, v-ați adaptat excepțional de bine la post-revoluție, baliați prin toate industriile astea și sunteți reprezentant în instituții internaționale, mai ales în Occident. Văzând comunismul și cu partea lui performantă și post-comunismul nostru, care dintre astea două vi se pare mai eficient, mai performant? E greu să spun. În primul rând, în perioada comunistă am avut o conducere centralizată. Lucrurile erau gândite undeva de instituții de vârf și după aceea erau distribuite ca sarcini instituțiilor executive. Și se realizau niște lucruri. De exemplu, participarea noastră la programul Intercosmos a fost gândită de Consiliul Național pentru Știință și Tehnologie, normal cu aprobarea celor mai înalte forumuri, și în momentul în care am început să fim implicați în cercetare, dezvoltare pe această linie, numeroase ministere au primit sarcini să-și dezvolte specialiști într-un anumit domeniu, teledetecție satelitară, comunicații și așa mai departe, iar aceste lucruri erau integrate prin această instituție. În momentul în care această instituție a fost desființată, efectiv în 1990 a fost desființată, toată partea de cercetare științifică a rămas pulverizată. Și fiecare a făcut ce a mai putut. Prin contractele pe care mult peste 100 de centre, institute de cercetare în țara asta. Da, indiscutabil. Dar nu prea vorbesc între ele. Nimeni n-a zis că acestea nu sunt necesare. Este adevărat că încearcă să vorbească, dar în același timp caută din foarte puțini bani de cercetare care vin de la guvern să pună mâna pe cât mai mult. Și atunci această competiție se transformă în război. Deci chiar în lupta împotriva celuilalt pentru a pune mâna pe puțin mai mult. România a ajuns să investească cel mai puțin în Europa în dezvoltare științifică. Păi în momentul în care investești atât de puțin, cum ai pretenția să obții și rezultate? Da. La un moment dat făceam parte din niște comisii de evaluare la Ministerul Cercetării și erau anumite proiecte care au fost finanțate, care erau în fază finală, în care instituție X sau grupului de cercetători Y le mai trebuiau niște fonduri să cumpere acel echipament care să completeze ceea ce au gândit ei și să fie dat în funcțiune și să aducă avantaje economice. Ei bine, tocmai atunci când trebuiau să finalizeze proiectul, am fost chemați la minister, comisii de evaluare, să știți că nu mai avem bani, tăiați jumătate din proiecte. Tăiați jumătate din investițiile care mai trebuie făcute. Și atunci, nemai fiind bani, trebuia automat să mai tai de aici de acolo și oamenii aceia rămâneau cu o parte din investiție făcută, fără finalizarea ei, iar guvernanții ce spuneau? Am băgat în cercetare atâția bani și n-am obținut nimic. Păi dacă ne-ai băgat până la sfârșit. Dar haideți să spunem ambele părți. Da. Că aveți perfectă dreptate. Noi investim infim în cercetare, iar din cât investim, mare parte se sifonează. Da. Da. Pentru că la noi, de peste tot aproape se sifonează. De peste tot trebuie să ai o căpușă care ai pus omul tău politic care să-ți aducă bani înapoi. Și atunci, singura chestie care funcționa de fapt în comunism, care era partea de centralizare, că în cele din urmă cineva totuși tăia și spânzura? Să spunem că acele lucruri funcționau.
Exista o strategie. Nu funcționau multe, dar alea câteva... Care funcționau. Să nu uităm că dezvoltarea industrială a României, aceea considerată de Petre Roman în 90 ca fiare vechi, aceea reprezintă totuși o industrie de vârf în multe domenii. Practic, toată această revoluție pe care am făcut-o și am ajuns la libertate, la democrație, a fost de fapt un război economic câștigat de vest. Un război economic cu sistemul socialist care a fost pus la pământ și de unde au fost sub de cât mai multe rezerve, resurse. Să nu uităm că multe fabrici după 90 au fost cumpărate de firme din vest. Noi am zis privatizăm, în sfârșit, vin cu dezvoltare. Au fost cumpărate și închise ca să nu concurăm vestul. Deci aici noi n-am înțeles de fapt ce a reprezentat toată acea revoluție, să-i spunem, care s-a produs în 90. Anumite state au știut să se repună pe picioare, să dezvolte. Să nu uităm la Polonia, de exemplu. Așa este, aveți perfectă dreptate. Multe lucruri nu trebuiau închise, dar foarte multe erau păguboase. Da, indiscutabil, dar pe nucleul lor puteam să dezvoltăm lucruri noi. Așa este. Utilizându-i pe specialiștii care erau oricum apreciați în multe domenii de activitate, puteam să aducem alte tehnologii, puteam să ne păstrăm anumite piețe, poate nu în vest, dar exportam în Africa, în Asia. Ce ne-a lipsit? Ce ne-a lipsit să luăm deciziile corecte? Conducătorii necesari care să fie interesați de ceea ce trebuia făcut în România. Vă face să vă simțiți un pic mai bine că mai nou, spre exemplu, combinatele siderurgice sunt cumpărate de magnați români? Dacă sunt cumpărate de magnați români, da. În primul rând, de punctul meu de vedere, ar trebui... Oțelul roșu, Galați. La Galați are acum ofertă domnul Umbrărescu. Foarte bine. Frații Pavel vor să cumpere rețeaua Carrefour. Da, am auzit deja. Cardederman, deja au apărut caricaturi cu ei. Da, exact. Acum nu știu, dacă îmi permiteți o glumă, da. eu sunt recunoscut pentru glume un pic mai cringe. Dar dacă la magazinele de bricolaj le spune Dedeman, eu la magazinele Carrefour le-aș schimba numele în Dedewoman. Dedewoman. Foarte bine. Indiferent cine deține o rețea de magazine sau o industrie în România, important este ca să plătească impozitele în țară și să aducă mai mulți bani la buget. Pentru că prin marile firme internaționale care funcționează în România, aici sunt declarate profituri zero, iar afară sunt plătite impozite în țara de bază foarte mari care duc la dezvoltarea acelei țări. Deci dacă am avea măcar 10% mai mult rămas în România, fiți sigur că am ajunge la o stabilizare și dezvoltare. N-a spus nimeni că ne-au luat în Europa ca să ne facă bogați. Dar cu toate astea, România este mult mai bine, exportă mult mai mult decât în 89. Are un PIB per capita de 10 de ori mai mare. Și câtă datorie externă avem? Are datorie foarte interesantă făcută mai ales în ultimii 2 ani de Partidul Social Democrat, adevăratul moștenitor al PCR-ului. Țara asta. Așa. Putem fi de acord? Și ce spun ei? Marele lider Marcel Ciolacu spune că așteaptă să-i sune telefonul să primească un premiu pentru economie. Ok, să trecem peste asta. Să trecem peste asta. Că cel puțin în guvernarea lor s-au făcut mult mai multe datorii decât altădată. Până și doamna Dăncilă a spus că este șocată de cât s-a putut îndatora. Da. Și Marcel Ciolacu așteaptă să fie sunat să primească un premiu la economie pentru cea mai rapidă creștere a îndatorării externe. Deci nu a fost nevoie de străini pentru chestia asta. Nu, ne-am făcut-o singuri. Dar am fost lăsați liniștiți să o facem. Nimeni n-a avut... Interesul trebuia să fie al nostru, nu al altora. Alții au profitat de neștiința sau dezinteresul nostru sau de interesul nostru de a căpușa. Da. Pur și simplu au profitat. Pe de altă parte, acum am fi făcut la fel în altă parte. Nici măcar moștenitorii URSS-ului n-au fost mai deștepți ca noi și sunt o națiune mai mare, Federația Rusă. Da, e o situație aparte acolo. Este adevărat că corupția a fost și consider că încă este foarte mare. Să nu uităm în domeniul spațial, pentru că vorbim despre acesta. Pentru că Baikonurul se află în Kazakhstan și rușii au închiriat
Cosmodromul Baikonur pentru încă 50 de ani, adevărat, plătesc, le construiesc kazacilor rampe de lansare, industrie proprie spațială și au construit un nou cosmodrom în Orientul îndepărtat, într-o zonă numită Svobodny, unde a fost o bază de lansat rachete balistice, deci pe structura aceea s-a putut dezvolta un cosmodrom complet nou. De acolo trebuie lansate niște rachete noi, se numesc Agora. Deci preferat nu în blocuri din Ucraina. Nu, e în Orientul îndepărtat. Nu, sunt rachete cosmice. Cea mai recentă realizare a Federației Ruse este că au anunțat o rachetă nucleară care se poate învârti în jurul Pământului, până când hotărăsc ei că trebuie să cadă. Da, probabil. Deci aceasta nu e rachetă cosmică. Vorbeam de acel cosmodrom Svobodny. La un moment dat s-a dus președintele Putin să investigheze de ce nu este făcut la timp. A fost depășit cu ani de zile termenul de dare în funcțiune. A ajuns la concluzia că corupția a fost atât de mare încât o bună parte din banii alocați s-au scurs prin diferiți conducători care au condus acele procese. Deci corupția este mare și acolo. Inclusiv la cei care produc taikonauți. Că în China, în momentul ăsta, este o epurare masivă în armată. Din cauza corupției. E o epurare în armată, da, pentru că sunt și acolo cercuri de influență, sunt acolo oameni care doresc puterea, sunt oameni care au condus anumite structuri până la un moment dat, până când a venit noul conducător care a preluat și i-a pus în umbră. Ați văzut ce s-a întâmplat de curând în China. Este adevărat, o parte din partea militară este strict controlată și eliminată. Dar, mă rog, e treaba lor. Ce să facem? Nu... Până la urmă, mai avem noroc generația asta că ăștia mai au și probleme în interior, că dacă doar ar fi în competiție unii cu alții, s-ar termina mai repede. Și nu știm cum. S-ar termina... Da, se pare că am politizat destul de mult discuția noastră și chiar vreau să evit acest lucru. Știu că nu vă place tema asta, da. Nu vreau să vă mai duc acolo. Da, pentru că personal nici n-am răspunsuri. Pentru că, în realitate, oricât de mult am încercat să dăm răspunsuri, ele tot sunt mărunte. Astronauții ca dumneavoastră, cosmonauții vorbesc despre acest overview effect, care te schimbă fundamental când vezi Pământul de sus. Și de-aia v-am dus sus, v-am adus înapoi la firul ierbii și vă văd că sunteți conectat. Dumneavoastră sunteți un om care ați trecut prin generațiile astea și aveți un overview effect și de sus, dar și de la nivelul ăsta. Și nu păreți să fi rămas un comunist. Nu, dar nici, sincer să fiu, nici n-am fost convins vreodată de comunism. Dar sunt convins că a venit securitatea la dumneavoastră să vă facă instructajul și înainte și în timpul și după, când ați fost în Rusia, și sunt convins că și ceilalți au încercat să vă recruteze. Nu. Deci aici sunt mai multe aspecte pe care ar fi bine să le clarific chiar de acum. În primul rând, în momentul în care am intrat în selecție pentru candidați cosmonauți, pentru că țineam de armată, sau am devenit ofițer imediat după aceea și toată partea logistică a fost asigurată de armată, armata și-a trimis investigatori pe toată țara pe unde am avut rude, relații și așa mai departe și am făcut o cercetare completă. Aveați o origine sănătoasă. Aveam o origine sănătoasă. Tata, deci n-am avut legături cu străinii, cu vestul nici atât, n-aveam de unde să am. Tata era inginer, muncea la o fabrică, avea inovații, invenții, avea premii, mama era cadru didactic, deci n-am avut nicio legătură nici cu perioada înainte de la Brașov. O familie normală de la Brașov care a muncit pentru a trăi într-o anumită societate. Și n-a trăit rău. A trăit la un nivel bun pentru asta în societate. Tata n-a avut proprietăți, n-a avut mașină, n-a avut casă în proprietate. Abia după 90, locuința în care locuiau, ne-am ajutat și și-au cumpărat-o. Deci nu au avut gânduri de acestea capitaliste, ci pur și simplu de a trăi normal în societatea care exista. În aceste condiții, la un moment dat, normal că pe toți copiii de atunci ne-au făcut pionieri. Pentru noi era o mândrie, în sfârșit. Înseamnă că a fost recunoscută calitatea noastră și de elevi buni la învățătură, am avut premii. Mai departe, după aceea ne-au făcut UTC-iști. Exista altă formă de organizare decât UTC-ul pentru tineri? Nu exista. Exista comparație cu alte sisteme, aveam noi informații? N-aveam. Pentru noi evoluția normală era, da, mergeai mai departe, făceai parte dintr-o organizație. Nu era foarte politizat UTC-ul cât era PCR-ul mai departe. La un moment dat, când eram în anul 2 de facultate,
mi s-a propus de organizația de partid din facultate să devin membru de partid. Și mai că nu le-am spus în față, dar nu mă interesează. L-am sunat pe tata la Brașov. Tată, uite ce-mi propun ăștia. Și tata mi-a spus, zice, știi ce? Dacă nu intri, o să te întrebe toată viața de ce n-ai intrat și dacă cumva n-ai ceva contra sistemului actual de conducere. Dacă intri, nu o să te mai întrebe nimeni nimic, nu o să te stopeze în activitatea ta și poți să avansezi profesional până unde vrei. Am zis ok, am zis da. Dar asta nu înseamnă că am făcut declarații politice, că am susținut, că niciodată n-am ieșit la vreo demonstrație sau să ridic vreun steag sau ceva, să spun da, ura, așa mai departe. Pur și simplu am mers cu sistemul cum mergeau toți tinerii în acea perioadă și mi-am văzut de partea mea profesională. Vis-a-vis de securitate, a fost alt lucru. Undeva prin clasa a 12-a în liceu, au venit prima dată niște militari și ne-au propus să ne înscriem la Academia Militară Tehnică, pentru că știau că mulți dintre noi dorim să devenim ingineri. Profesora de psihologie ne-au dat niște teste și din toată clasa, vreo 10 băieți, am ieșit foarte bine la testele psihologice și acei domni au venit și ne-au prezentat ce înseamnă Academia Tehnică Militară. Și am zis, nu, mie nu-mi place armata, nu-mi place să fiu regimentat, eu vreau să fac o facultate civilă. Ok, am renunțat. După vreo 2 luni de zile au venit alți 2 tovarăși, ne-au mai dat o dată teste psihologice, puțin mai complexe, 2 dintre noi am trecut de acele teste, ne-au luat separat, zice, uitați, noi vă propunem să intrați în structurile de securitate. Zic, ce e aia? Păi uite, puteți să deveniți ofițer de securitate și așa mai departe, faceți, dregeți. Dar nu mă interesează, eu vreau să fiu inginer. Și am zis nu. Aveam un unchi, un frate al mamei, care lucra în sistemul Ministerul de Interne, era la Sibiu atunci și l-am sunat. Zic, Neaticu, uite ce-mi propun ăștia la liceu. Și, auzi, Dorine, nu te băga. Nu te băga că dacă chiar au nevoie de tine vreodată după aceea, te vor mai căuta. Dacă n-au nevoie de tine, nu te vor mai căuta și tu îți vezi de treaba ta profesională. Și am spus nu. Celălalt coleg al meu a spus da, a devenit securist, avocat după aceea, e de mult pensionar, a intrat în sistem. Eu n-am intrat în sistem. Pensionar special? Nu știu. Că la Și modă e de vârsta mea, tot 73 de ani. Da. 74 anul ăsta. Deci, aceasta a fost interacțiunea mea cu partea de servicii. Da. După aceea, când am fost selecționat pentru spațiul cosmic, nu m-a instruit nimeni special din punctul acesta de vedere, dar s-au asigurat că am, să zic așa, o origine sănătoasă. În momentul în care am ajuns la Moscova, ni s-a spus de la bun început, voi sunteți subordonați din punct de vedere militar, atașatului militar român de la Moscova, de la ambasadă. Și noi lunar mergeam la ambasadă și eram informați asupra relațiilor României cu Uniunea Sovietică atunci, asupra punctelor de tensiune, să avem grijă, să ne protejăm și să nu intrăm în anumite clenciuri. Și a fost și un moment de genul acesta când în 1979 sovieticii au intrat în Afganistan. Desigur, cunoșteam foarte bine poziția noastră când au invadat Ceoslovacia în 1968. Știam poziția României și normal că eram favorabili, eram admirați de vest. În momentul în care au intrat în Afganistan, ne-au convocat pe toți cei... Deci toți cei care ne-am pregătit atunci eram militari. Eu am devenit ofițer o lună înainte să plec în pregătire în Orșelul Stelar. Comandamentul Aviației Militare mi-a propus, mi-a oferit niște condiții foarte avantajoase, ne-a spus că din punct de vedere logistic e mult mai bine să fim ofițeri pentru că armata asigură și salariul nostru și baza logistică, etc. Și am zis da, am devenit locotenent major inginer. În momentul în care au intrat în Afganistan, ne-au convocat rușii într-o sală de ședințe să ne informeze asupra scopului intrării în Afganistan pentru a nu lăsa imperialismul american să intre acolo, pentru a proteja, etc., etc. Noi am sunat imediat la ambasadă și am considerat că e o problemă politică și l-am întrebat pe atașatul militar și ne-a spus în niciun caz nu participați la așa ceva. Rămâneți acasă și nu faceți nicio declarație despre așa ceva, voi sunteți acolo pentru pregătire pentru cosmos, nu pentru implicare politică. Nu ne-am dus la acea ședință. Vreo 3 zile s-au uitat la noi toți ceilalți ca le niște dușmani. N-ați fost, sunteți dușmanii noștri. N-am comentat, n-au spus nimic, lucrurile s-au atenuat, am continuat activitatea, am rămas din nou prieteni și ne-am văzut de treabă.
Deci acestea au fost implicațiile, să spun, politice. Nu a căutat nimeni să ne Dar sunt convins că... acapareze acolo. Noi acolo am fost ofițeri români în misiune în străinătate. Era greu să spună că ne făceau agenți. Pentru ce? Chiar dacă încercau imediat, noi raportam la ambasada noastră, aflau imediat ai noștri. Ce făceau? Ne luau din pregătire, ne aduceau acasă ca să nu ne agățe rușii. Deci nu au avut astfel de intenții, pentru că știau contextul și știau pentru ce suntem noi acolo. Da, totuși observ acest obicei al țărilor care cei mai mulți astronauți îi iau din zona militară sau îi trec prin armată înainte de a-i trimite în spațiu. Noi preiau din zona militară pentru că acolo sunt persoane, sau cel puțin în zona piloților, noi eram ingineri. Da. În zona piloților sunt oameni bine pregătiți pentru a face față unor situații speciale. Au și psihicul adecvat și modul de acțiune adecvat, ceea ce e necesar în spațiul cosmic. Asta mi se pare iarăși o chestie importantă, pentru că inclusiv în vremurile noastre astăzi, cei mai mulți comandați de misiune, șefii de pe Stația Spațială Internațională, oamenii de bază de pe aceste misiuni, vin tot din zona armată. Da, în bună parte. Să nu uităm că astronauții francezi, toți astronauții din prima generație sunt generali cu 2 stele. Au fost luați din zona militară. Aveți 3. Da, eu am 3. Unul singur a rămas colonel, Patrick Baudry, în păcate, pentru că prima dată s-a pregătit la ruși, a văzut cum merge treaba și cum pot fi duse anumite lucruri în spațiul cosmic, așa mai pe sub mână. Și când s-a dus la americani să zboare cu naveta spațială, a vrut ele din zona Bordeaux și a vrut să ducă la bordul stației spațiale o sticlă de vin din Bordeaux. Ceea ce a constituit infracțiune. Americanii l-au descoperit, au spus a doua oară nu mai zbori în cosmos. Și după ce a zburat, a fost scos din programul spațial. A rămas pilot de încercare la Airbus, dar n-a mai avansat nici militar, a rămas colonel. S-au întâmplat și astfel de lucruri. Pe lângă aceasta, al doilea astronaut belgian, care conduce și acum grupul de astronauți europeni în cadrul Agenției Spațiale Europene, este general belgian. Iată. Frank de Vine. Unul din astronauții germani care a zburat în spațiul cosmic, Thomas Reiter, care acum a fost numit ministru adjunct al cercetării responsabil pentru spațiul cosmic. Este general în armata germană. Dar oamenii aceștia au trecut de partea pur militară și s-au implicat efectiv cu cunoștințele, cu experiența lor în dezvoltarea părții civile și de colaborare internațională. Unii dintre ei totuși aleg după aceea o carieră inclusiv în zona politică și nu toți ajung general. Mă uitam la Mark Kelly, care a petrecut enorm de mult timp în spațiu. Nu știu cum a reușit, pentru că știu că este un mare efort pentru organismul uman să Scott Kelly. Sunt 2 frați gemeni. Așa. Gemeni identici. Scott Kelly și Mark Kelly. Amândoi au zburat în spațiul cosmic. Amândoi infanteria marină. Te uiți la ei, dacă sunt îmbrăcați la fel, nu-i deosebești. Mark Kelly a ajuns senator și chiar a făcut niște declarații destul de curajoase, care l-au pus într-o lumină proastă față de actualul regim. Iar Scott Kelly, care a zburat aproape un an în spațiul cosmic și a și scris despre aventura lui cosmică, chiar la un mod alarmant puțin pentru sănătatea celor care zboară în spațiul cosmic, este pensionar. Ei nu au depășit gradul militar de colonel, să spun, cu 3 stele. N-au ajuns generali. Pentru că la ei, pentru a ajunge general, trebuie să ai în primul rând o funcție de conducere de nivel de general și să o practici. Să mergi mai departe cu ea. Eu, de exemplu, când am ajuns în țară, mi-a fost oferită o funcție de colonel la maxim în cadrul aviației militare. Bun, am putut să avansez pe acea funcție, având și activități aeronautice militare, dar și activități cosmice, până la gradul de colonel. Mi s-a propus să preiau Agenția Spațială Română, am fost mutat la Ministerul Educației Cercetării, de fiecare dată schimbă numele acest minister, pe funcție de președinte al Agenției Spațiale Românești, pentru că eram militar, a fost asimilată cu o funcție militară. Aha. Deci asimilarea ei a fost făcută cu funcția de general cu 2 stele. Iar aceasta printr-o aprobare a Guvernului României și toată partea militară, pentru că nu eram obligat să ies din armată, ci pur și simplu să rămân detașat cu gradul militar pe care îl aveam. Eram pe un așa numit stat M în cadrul armatei, de unde primeam salariul de grad militar, pe care nu mi-l dădea Agenția Spațială. Iar salariul de funcție îl primeam civil de la Agenția Spațială.
Dar După ce am ieșit la pensie cu gradul de general cu 2 stele, până la care am avansat, că mi-a permis funcția, după aceea, la o aniversare a zborului meu cosmic, președintele Emil Constantinescu era atunci, a considerat că merit o stea în plus și mi-a dat a 3-a stea de general pentru toate realizările mele în domeniul cosmic de până atunci. ați fost decorat inclusiv de președintele Iohannis? Nu, președintele Iohannis nu m-a decorat pentru că Nu? eu am fost decorat de președintele Constantinescu la un moment dat atunci când am primit și steaua în plus, odată la Ziua Națională, cu steaua României în grad de mare ofițer, care este al doilea cel mai înalt grad a acestei stele. Cu colan este cea mai înaltă decorație. Deci eu am cea mai înaltă decorație a României. De regulă, când ai cea mai înaltă decorație, nu mai ești decorat cu o decorație inferioară. Ok. Deci mi-e greu să mai spun că mai pot să iau vreo decorație de stat a României când deja eu am acea decorație care e valabilă și pe care o port. Ce ați vrea să faceți cu tot acest statut? Tot ce ați acumulat? Sunteți încă în putere? Vă văd încă suficient, nu doar în vână, dar și ambițios. Sunteți articulat, aveți opinie. Ce vă mai doriți? Sunteți încă tânăr, că ați auzit discuție între Putin și Xi Jinping, că Așa. la 70 și ești pui. La nivelul lor, da, probabil că așa consideră. Adevărul este că am un program încărcat, chiar foarte încărcat. Deja am planific activități care sunt în iunie, la vară, în toamnă. Deja am unele participări la manifestări internaționale care sunt anul viitor. Pentru fiecare trebuie să mă pregătesc, să aduc elemente noi la anumite materiale într-un domeniu de activitate, să vin totdeauna cu ceva mai provocator pentru a stimula și publicul și pentru a vedea și specialiștii că mențin în continuare nivelul. În cadrul Organizației Națiunilor Unite, la ultima sesiune a comitetului, n-am mai reprezentat România. Agenția Spațială a considerat că eu cheltuiesc prea mulți bani în deplasări. Cheltuiesc dreptul legal pe care l-am, nimic mai mult. Și nu mi-au mai finanțat deplasarea, dar am fost solicitat de Asociația Exploratorilor Spațiului Cosmic, care are un grup de lucru în domeniul traficului navigației spațiale. Space Traffic Management este o problemă foarte importantă, cum se mișcă sateliții, cum cunoaștem orbitele și cum evităm coliziunile, și al deșeurilor cosmice, care și ele, necontrolate, pot să ciocnească sateliți. Iar eu am prezentat un material care reprezintă punctul de vedere al asociației noastre și am făcut o declarație oficială în numele asociației la această sesiune ONU. Merg în continuare. Poate nu este un secret că mi-am plătit singur biletul de avion și am stat la un prieten pentru a nu cheltui prea mulți bani. Dar sunt mândru cu ceea ce realizez și cu ceea ce reprezint. Și totuși, ce vă mai doriți în afară de munca asta de cooperare și diplomație? Iată, în 2026, România nici nu prea vă mai dă mandat neapărat acolo. Și văd că asta vă supără. Bineînțeles că mă supără pentru că la experiența pe care o am, la contribuția pe care am adus-o la dezvoltarea anumitor structuri, organizații, propuneri în cadrul ONU, eu sunt considerat acolo unul dintre cei mai experimentați oameni care reprezintă un stat. Și totuși Agenția Spațială Română vrea să vă tragă pe linie moartă. Mai mari încrederi și a statelor membre, prin reprezentanți mai vechi care mă cunosc, și al instituției proprii, Oficiul pentru Activități Cosmice. Ceea ce se întâmplă în România e total din afară de ce se întâmplă acolo. E zgârcenie, e chibzuință sau vor să vă scoată pe linie moartă? Nu. Eu consider că vor să mă scoată pe o linie moartă pentru că mă consideră deja relicvă. Îi concurez pe alții care poate ar trebui promovați. Nu, din contră, eu îi ajut, nu-i concurez. Dar dacă îmi tai mie rădăcinile doar pentru că trebuie să ies din joc, nu pentru că aș putea în continuare să aduc ceva pentru România, ci trebuie să ies din joc, să punem în alții pe ce? Pe cunoștințele mele, pe experiența mea. Pe acestea nu vor pune mâna niciodată. Ar trebui România să o ia din nou de la zero în anumite structuri, în loc să plece de acolo de unde o las eu mai departe, să aduc niște oameni până la nivelul acela. Este o luptă de aceasta total stupidă, absurdă, care se desfășoară în anumite structuri. Sunteți un stejar mare. Crește ceva la umbra dumneavoastră? Încerc. Adevărul este că am multe întâlniri cu tineri.
Sunt solicitat să particip la manifestări și naționale și internaționale și nu odată am avut surpriza după ani de zile să fiu oprit pe stradă și domnul Pronario, știți, eu am devenit inginer de aviație pentru că dumneavoastră când eram la școala generală ne-ați vorbit despre cosmos, aviație și mi s-a părut foarte interesant. Am doi specialiști în domeniul cosmic care m-au abordat când erau elevi de liceu încă. Unul dintre ei chiar lucrează în Agenția Spațială încă, Florin Mingireanu, nu este un secret, este un cercetător foarte performant, foarte bun, care mi-a trimis un e-mail când era elev de liceu și m-a întrebat ce să facă să lucreze și el în domeniu, că e foarte pasionat. Până la urmă a făcut fizică, a terminat, a fost angajat la Agenția Spațială prin concurs și a ajuns foarte performant conducând proiecte internaționale. Iar un altul din Oradea a ajuns acum să lucreze la Airbus, partea spațială, unde construiește module cosmice care vor ajunge pe planeta Marte. Deci, din nou, un personaj care a fost influențat de mine, într-un fel, de când eram mai mic și orientat prin ceea ce le-am povestit și le-am spus eu în domeniul acesta. Agenția Spațială a avut o perioadă de timp un program ESERO, un program care a derivat dintr-o inițiativă a Agenției Spațiale Europene de educare educatorilor în domeniul spațial. Și ne fixasem o bază la Mărișel, în Cluj, în județul Cluj, unde în fiecare vară, pentru 2 săptămâni, adunam educatori pe 2 categorii. Învățători pentru învățământul primar și profesori mergând până la liceu. Și le deschideam ochii cu ce reprezintă domeniul cosmic. Și dintr-o dată spuneau, wow, uite, nici nu ne-am gândit să predăm așa ceva elevilor. Iar acum din păcate și programul acesta a fost stopat de actuala conducerea Agenției Spațiale Române și persoana care s-a ocupat eficient de ea a fost scoasă din structura Agenției Spațiale Române. Datorită acelui program s-au format alte programe în țară. La un moment dat am participat la legături online generate de acei învățători, profesori care s-au cunoscut între ei și organizam câte o ședință cu elevi din 3 părți ale țării, simultan. Acolo au dezvoltat cercuri de rachetomodele, cercuri de cosmonautică, au început să le predea elemente, să înțeleagă elevii ce se petrece în lume în domeniul acesta. Iar de aici ajung în final și specialiștii. Oare e prea greu să vă transformați complet într-un capitalist și să atrageți sectorul privat să vă susțină inițiativele astea? Mi-e greu să spun la ora aceasta. Totuși am o anumită vârstă, chiar dacă sunt încă atât de dinamic și încă am programe pentru următorii ani. Am vorbit aici despre magnați români. Da. Nu prea văd mecenat. Nu prea există mecenat în România. Din păcate nu s-a prea dezvoltat acest concept de mecenat, mai ales în domeniul acesta științific-tehnic. Adică să vezi investiție din partea oamenilor care au reușit în zona de știință și de cercetare sub bătaie lungă. Sunt câteva, chiar am cunoscut un fond de investiții care investește în tehnologie. Caută grupuri de aceștia mici, startup-uri care au perspectivă de dezvoltare. Colaborez cu unul din ele, da, care m-a contactat și i-am pus în legătură cu... Deci există un astfel de fond la noi? Un fond local? Nu, este un fond local, dezvoltat tot așa de niște băieți isteți din business care au înțeles ce înseamnă investițiile pe termen lung. Okay. Pentru că aceste investiții pe termen lung pot să aducă beneficii foarte mari dacă știi cum să investești, în cine să investești și vezi viitorul lor. Eu cred că dacă vă aplicați la problema asta, eu cred că puteți să fiți un multiplicator pentru un astfel de fond. Eu încerc pe cât posibil să furnizez contacte, să stabilesc legături acolo unde sunt solicitat. E greu să spun acum că la toate activitățile pe care le fac eu, caut eu să determin unde se găsesc astfel de fonduri. Am fost de mai multe ori în Statele Unite, am legături cu colegii mei din California, am fost odată la o întâlnire cu astronauți în cadrul Asociației Exploratorilor Spațiului Cosmic, la care am avut întâlniri după eclipsa de soare, n-a avut loc în Statele Unite, a fost o eclipsă mare de soare 2009, dacă nu mă înșel. Azi avem una inelară, mi se pare. Da? Probabil nu se vede pe teritoriul României. Și am avut întâlniri cu Rusty Schweikart, care este unul care sta la baza creierii Asociației Exploratorilor Spațiului Cosmic, a zburat cu Apollo 9
am plinit 90 de ani deja și încă își mai desfășoară activitatea. Mare specialist în domeniul Deci asteroizilor. nu e încă o relicvă la 90 Nu de este ani. încă o relicvă la Am 90 înțeles. de ani. Deci mai aveți încă 17 ani până când să nu fiți încă o relicvă. Au creat împreună cu alți astronauți, Ed Lu este un alt astronaut american, cu bunic chinez, care a lucrat la fundația Google și care a pus pe picioare un institut pentru studiul asteroizilor. A creat un algoritm de determinare cu o probabilitate de 10 ori mai mare a asteroizilor, traiectoriilor lor și posibilităților de impact. Sunt niște realizări științifice foarte importante. Iar împreună cu aceștia am stat de vorbă cu un investitor american care avea miliarde și spunea: convingeți-mă să bag miliardele în proiectele voastre. Și am stat de vorbă și la un moment dat a zis: uite, asta merită, asta nu consider că merită deocamdată, iar ei cu partea lor au beneficiat de anumite avantaje. Dar acolo miliardarii, cel puțin în California, pândesc oameni deștepți, instituții care abia încep să se dezvolte, au capacitatea de a determina evoluția lor pe o perioadă determinată de timp și investesc bani. Și Îngeri de aceștia nu există asta, la noi. Exact. Iar chestia asta are un nume. Moonshot. Da. Atunci când investești într-o astfel de idee aparent nebună, încât te aștepți să dea lovitura, nu trebuie să fie legată de aerospațial, poate să fie de inteligență artificială sau de sigur. Îi se spune moonshot. Ce frumos, că până la urmă ne întoarcem tot, nu, la moonshot. Să știți că în aceste startup-uri nu se investește foarte mult dintr-o dată. La început se investește atâta cât să se vadă dezvoltarea lor mai departe. Deci este un capital de risc. Investitorul riscă acel capital, poate să-l piardă complet, dar dacă aceea se dezvoltă și investește mai departe în ei, poate aș multiplica averea el însuși, pentru că are procente din acea afacere. Eu cred că un grup de investitori români care să vadă că există o metodă de selecție bună pentru astfel de idei, poate să fie un tânăr care are un deocamdată la noi nu există o metodă de selecție eficientă. Aceasta ar fi trebuit generată de structurile care conduc cercetarea, care să creeze doar cadrul și să lase să se dezvolte cercetarea, nu să o țină în mână, să o gâtuie, să lase numai acolo unde au interese și așa mai departe. Aici, dacă îmi dați voie, poate vă provoc. Poate că ar trebui să ne desprindem de ideea asta că ar trebui să se întâmple la Ministerul Cercetării. Spuneam condiții favorabile la nivel de stat. Adică să știi... Faceți noastră în privat. E greu să spun că mai fac eu în privat acum, dar mă rog, i-aș încuraja pe alții mai tineri să o facă, care au chiar perspective. Un manager bun de fond, care să aibă o capacitate bună să miroasă oportunitățile, apoi să cheme experți ca dumneavoastră care să le evalueze, să-i treacă prin câteva probe pe cei mai răsăriți dintre copiii ăștia care au tot felul de idei, ca să nu-i mai pierdem către exterior pe toți, poate să-i incubăm aici și să le dăm șansa să lanseze racheta și să le cadă de 3 ori. Da, să le cadă de 3 ori și a 4 ori să zboară. Elon Musk cum a făcut? Era să dea faliment după ce a lansat de 2 ori rachetele lui. Până când nu a avut o lansare reușită, după aceea NASA a fost interesat, au încheiat contracte și s-a dezvoltat și cel mai bogat miliardar din lume acum. Știți, eu fac socoteala din 2 puncte de vedere. Deocamdată încă sunt foarte dinamic, într-adevăr, merg, fac, realizez, sunt implicat în mai multe treburi și țin la fiecare dintre ele. Sunt implicat în 2 instituții internaționale cu perspective mari. Deocamdată este Fundația Asteroid, este înregistrată la Luxemburg. Nu am niciun beneficiu financiar de la ele, ci pur și simplu investiție științifică, personală chiar de multe ori. Aveți un asteroid cu numele noastre? Am și un asteroid cu numele meu, da, după ce am obținut la ONU aprobarea Zilei Internaționale a Asteroidului și implicarea în mai multe proiecte acestea. Da. Dar în această Fundație Asteroid eu sunt vicepreședintele Consiliului de Administrație. Nu sunt președinte pentru că ar trebui să stau în Luxemburg și să semnez toată ziua hârtii executive, finanțe și așa mai departe. Ceea ce una nu mă pricep foarte bine, a doua nu mă interesează. Dar aici dezvoltăm programe internaționale și în fiecare an organizăm un eveniment global, Asteroid Day, pe 30 iunie sau în preajma zilei de 30 iunie. Pe de altă parte sunt implicat în Moon Village Association, asociația satul lunar, sat nu din punct de vedere al construcției, infrastructură, ci al conceptului de organizare a activității pe lună. Aici am condus 3 ani de zile un grup global de experți pentru activități sustenabile pe lună. Am elaborat câteva documente de bază, un raport care este publicat deja și am distribuit și la nivelul Organizației Națiunilor Unite.
Numai că aici, ca organizație neguvernamentală, nu putem face propuneri concrete, ci putem să ne aliem state care să ne susțină și prin ele să facem propuneri la ONU. E bine, și aici am ajuns destul de departe. Sunt interesat de activitățile acestea pentru că sunt de mare perspectivă, mai ales aceasta cu Luna și exploatarea viitoare a Lunii. Vor ajunge oamenii să pună piciorul pe Lună. Eu nu vom mai fi când se vor construi și baze permanente acolo. N-avem de unde să știm la cât de repede avansează robotica. E doar la cât de repede avansează și celulele mele umane. Acum, luând așa foarte... Dar știți că, pe bază de cercetare, acum vreau să vă dau un pic de curaj. Da. Până la sfârșitul acestui deceniu, vom avea tehnologia să oprim îmbătrânirea. Cine știe pe cine se va aplica? Poate nu pe mine. Și mi-aș dori. De ce? Nu v-ați dori? Mi-aș dori să trăiesc cât mai mult, e adevărat. Dar dacă iau așa vârsta părinților mei, unul a murit la 88 de ani, unul la 89 de ani, dacă ar fi pe acolo undeva media, Aveți o șansă? și mai avea mai mult de 15... N-aveți nevoie de mai mult de 15. Deci, da, pe teoriile, mai ales și Ray Kurzweil a vorbit despre chestia asta, că avem tehnologie ca până la sfârșitul deceniului să oprim îmbătrânirea și apoi în fiecare an să începem să câștigăm câte un an. Deci, cu puțin noroc, ați putea în 2040 să aveți 60 de ani. Să intru în program experimental de genul acesta. 65 maxim. Da, să fim totuși mai realiști. Totuși trăim pe pământ și trăim în România. Dacă ar fi posibil, v-ați oferi? V-ați băga? Cred că aș intra într-un program de acesta, în primul rând, din pură curiozitate. Să știți că eu am o curiozitate foarte mare. Și de multe ori experimentez pe mine însuși anumite lucruri, acolo unde chiar există un anumit nivel de risc, dar controlabil. Să știți că și în domeniul cosmic, riscul este risc, dar trebuie să fie controlabil. Deci multă lume spune, am riscat. Cum de-ai riscat să te duci acolo? În primul rând am riscat să învăț foarte mult, să controlez foarte bun acea tehnologie. Să fiu sigur că dacă se întâmplă asta, eu pot să fac asta. Dacă și cu toate astea, 300 de tone sub dumneavoastră, n-aveați nicio certitudine. Da, nu avem o certitudine foarte mare, dar... Deci, v-ați oferi cobai pentru un program de întinerire? Cred că da. Perfect. Dar pentru transplant sau transfer de inteligență într-o mașină? Aș măsura toate riscurile pentru mine, ca ființă umană. Nu cred că m-aș sacrifica și a zice eu ca om dispar și creierul meu va fi mutat într-o mașină să funcționeze de acolo încă 100 de ani. Nu știu. Mi-e greu să spun. Da, vă dau altă provocare. Sunt alte evoluări. Până când apucați să întineriți. Așa. V-ar plăcea să explorați universul prin corpul unei mașinării? Da. Asta da. Asta da, pentru că corpul meu uman n-ar fi în stare să reziste la o explorare. Dar mintea mea pusă într-o mașinărie care să exploreze, să descopere, să evalueze, etc., cred că acest lucru m-ar determina să spun da. Deci v-ați transfera conștiința la un moment dat? Până la urmă, luată din acest punct de vedere, cred că da. La ce discuție am ajuns? Mă pregăteam să vă dau o alternativă, dacă ați fi spus nu, dar îmi place convingerea dumneavoastră. Îmi place să investighez, efectiv. Și afară nu numai în domeniul cosmic. Practic ați putea să vă petreceți o eternitate explorând universul. Dar nu devine plictisitoare acea eternitate. Depinde, am citit o carte. Așa. Există o carte We Are Bob, în care o inteligență a unui om este pusă într-o mașinărie și prin niște sonde Neumann se tot extinde ca o bacterie în univers. Și își multiplică inteligența și la fiecare duplicare noua inteligență este un pic diferită, dar bazată pe inteligența originală. Și mă gândeam cum ar arăta o bucată din universul cunoscut, că e atât de mare săracul că ne atribui încă niște miliarde de oameni, da. Și să avem un cuadrant din ăsta explorat de inteligența. Da, vedeți că acest lucru se întâmplă cu inteligența artificială acum. Ajungem și acolo. Eu încă îmi imaginez o lume în care explorăm noi, nu inteligența artificială. Nu vă așteptați, nu? Nu. Am ajuns aproape de final și aici am lăsat ultimele întrebări. Inteligența umană, ziceți că nu este prima opțiune pentru explorarea spațiului, totuși? Am oferit un scenariu în care mintea noastră poate explora universul. Cel puțin până acum, în programele spațiale și în viitorii 10-20 de ani, inteligența umană este strict necesară.
Și până și în momentul în care ajungem pe un alt corp ceresc, modul spontan în care gândim, modul în care reușim să luăm niște decizii pe care deocamdată altă inteligență nu le ia, favorizează prezența omului acolo. Dar pe măsură ce inteligența artificială învață și învață din învățare și din ceea ce îi dăm noi și după aceea din ce determină singură, s-ar putea să ajungă să ne depășească și să fie suficientă pentru a explora alte planete și alte corpuri cerești. Și atunci cine explorează de fapt universul, inteligența sau omul? Care e inteligență? În final, cunoștințele pot să ajungă la oameni, nu? Sau ajung la oameni. Dar oare le vom mai putea noi înțelege? Asta este problema mare. Asta este o mare problemă. Imaginați-vă că inteligența explorează universul, descoperă niște secrete și niște adevăruri și ar încerca să ne le explice. Și nu le putem înțelege. Ar putea să ajungem acolo. Ar putea să ajungem acolo, să pierdem controlul. Deja se pune problema pierderii controlului în anumite domenii de activitate cu dezvoltarea exponențială a inteligenței artificiale. Mi-e greu să spun ceva. Suntem la nivelul la care suntem. Constat că din 2003 până în 2004 inteligența artificială a evoluat, din 2004 până în 2005 foarte mult, la începutul lui 2006 exponențial. Mă opresc 2026. 2026. Da, deși se vorbea încă 2023, 2024. Știți că și inteligența artificială a avut niște ierni din astea. Mă apropii de final, știu că nu mai aveți timp, v-am ținut mult peste, dar asta era o chestie pe care voiam să o aflu. Am primit mai mult decât mă așteptam. Vă că înțelegeți bine inteligența artificială, mi-ați arătat că aveți o grămadă de aplicații acolo, dar v-aș provoca doar să-mi răspundeți la ultima întrebare. După tot ce am discutat aici, și dacă înțelegem, eu, spre exemplu, ca să înțeleg cum e cu găurile de vierme, trebuie să vizualizez o chestie cu foaia întoarsă, cu gaura pe aici și noi suntem ființe biologice, suntem limitați. Da, e discutat. În timp și în spațiu. Este. Inteligența, până la urmă, este informație. Da, este. Și cele mai avansate teorii vorbesc despre faptul că tot universul este informație. Și atunci, după tot ce ați văzut și tot ce ați înțeles, este destinul nostru să ne transformăm și noi în inteligență? Fără materie. E puțin greu de spus. Vedeți, suntem o anumită specie în cadrul căreia s-au dezvoltat anumite categorii de indivizi care sunt undeva mai sus, alții unde sunt mai jos. Poate nu aceasta era direcția spre care m-ați îndreptat, dar am avut ocazia să cunosc persoane care să prevadă lucruri. Am cunoscut o persoană care cu jumătate de an înainte mi-a spus ziua și ora la care va muri tatăl meu. Am spus, cum se poate? Ce da, zice, eu văd. Și cum vezi? Mi-a explicat cum vede. După aceea mi-a spus, zice, totul ce este în jurul nostru și în univers este informație. Cum să înțeleg lucrul acesta? Sunt oameni care au capacitatea să transforme acea informație planetară în lucruri pe înțelesul tuturor și să le explice. Sunt anumite categorii de informație pe care nu avem voie să le spunem. Ok, cine vă limitează? Nivelul nostru de a aprecia efectul lor asupra oamenilor. Zice, informația este despre tot ceea ce a fost, există și va fi. Foarte interesant această abordare. Și despre ce va fi, zice, pot să colectez această informație și să o furnizez. De exemplu, așa cum ți-am spus despre tatăl tău. Așa a fost. De asemenea, probleme medicale le pot determina. Vezi că vei face în timp asta sau asta. Se întâmplă lucrurile acelea. Deci e vorba de un alt fel de a înțelege informația la nivelul universului. Există astfel de transformatoare de informație în informație palpabilă de către noi, oamenii. Unii au această capacitate. Unii nu înțeleg. Unii sunt mult mai jos de a înțelege acest lucru. Dar de ce n-am acceptat că undeva în univers există inteligențe, nu le pot spune oameni, inteligențe, care fac acest lucru curent, care comunică prin acest mod de a transmite informația, de a controla informația. Noi nu o controlăm, noi o percepem și o furnizăm, dar nu o controlăm, această informație. Deci,
v-am adus pe un tărâm complet nou și complet rupt de ceea ce am discutat până acum, dar am întâlnit oameni care fac lucrul acesta. Dau interviuri? Nu știu dacă dau. E greu să spun. Da. Pentru că până la urmă, dacă avem ecuație pentru a transforma materia în energie, energia poate fi informație, nu? Da, discutat. Atunci, asta e, că cel mai probabil convergem cu toții în acea singularitate. Suntem doar o etapă. Da, se spune că sunt o etapă, dar etapa aceasta s-ar putea să mai țină milioane de ani. Da, dacă nu vine un asteroid. Dacă ne-am asteroid, corect. Bun. Sunt absolut recunoscător pentru timpul pe care ni l-ați oferit. Mulțumesc și eu mult. Sunteți, când vă ascult și mă la noastră așa, recunosc unele din poveștile lui tata, că tot și el a trecut prin anumite etape din comunism odată cu noastră. Aveți multe încă lucruri de rezolvat, de făcut în față și vă urez să aveți multă energie și să fiți rezistent. Pentru că viitorul, eu cred că sună bine și pentru noastră și pentru noi toți. Cu condiția să nu ne dăm foc la valiză. O parte din le facem noi. Da. Trebuie să vă instalez un Gigi ca să vă răspundă la telefon. Da, n-ar fi rău. Vi l-am arătat pe Gigi. Da. Asistentul de inteligență artificială l-am convins pe domnul Pronariu. Gata, mă opresc aici. Ca de obicei, la final le mulțumesc membrilor noștri care ne susțin cu abonamentele lor lunare. Acest content este susținut de publicul nostru. Nu doar reclamă, ci și un abonament poți să devii membru apăsând pe Join sau alătură-te. Dacă vrei să ți se vadă reclamă într-un astfel de episod, poți să ne scrii pe contact@arondbucnici.ro. E mai simplu decât crezi. La final, ca de obicei, trebuie să vă încurajez să dați acolo pe like, share și subscribe și până data viitoare să vă fie numai bine.